făcut jocuri subterane ca să-și atingă scopurile. Noi suntem organizați acum și trebuie să facem treabă. Numai ce câștigasem așa ceva. Am venit niciun fel de treabă. Noi lucrăm în colaborare cu PSD în continuare. Au gestionat banii publici după bunul plac. Banii sunt în cont. Un fel de casino așa, în care toată lumea pune piesă, dar nimeni n-are bani. Au încercat să intimideze justiția. Nu sunt probleme majore. Au vrut să ascundă adevărul și să controleze presa. Din motivul că, în primul rând, presa tot era cu întrebări. Să vină să întâlnească și cu mine. Au fugit de răspundere. A venit primăvara, cred că a confundat, nu-i vorba despre mine. Oamenii au dreptul să știe adevărul. Nu discutăm ce a fost, am comentat. Repet, m-a confundat, nu-i vorba despre mine. Aici, sabotorii Gorjului. Aici este multe lucruri noi. Nu poți să faci așa, că ajungi așa, nu? Aici, sabotorii Gorjului. Bună seara, bine ne-am regăsit. Un caz care ridică foarte multe semne de întrebare. O să vă prezentăm în această seară. Concluziile ar trebui să le tragă niște organe de anchetă, care știm că sunt plătite destul de bine, sunt plătite din bani publici, dar paradoxul face că exact atunci când este nevoie de ele sau atunci când sunt cazuri în care ar trebui să intervină și să intervină prompt, nu prea sunt acolo unde trebuie. Ei bine, o să discutăm despre ce se întâmplă cu copiii, cu copiii statului, cu copiii aflați la un moment dat în plasament sau dați în plasament de instituțiile statului prin direcțiile de protecție a copilului și care la un moment dat ajung, nu se știe cum, în afara țării, deși sunt cereri de adopție inclusiv la noi. O să vedem în această seară și o să auzim povestea unei familii care a crescut timp de mai mulți ani două fetițe pe care le-a luat în plasament și subit s-a trezit fără una dintre ele. De ce? Pentru că autoritățile, cele care le dăduse plasamentul copilelor și care știau că își doresc să le înfieze, au făcut în așa fel încât pe sub birouri, ascunse prin birouri, au întocmit o documentație și au dat spre adopție internațională doar una dintre fetițe. Așa că, în momentul de față, familia a rămas fără copila pe care a crescut-o și care, atenție, se crede sora celei care a rămas în țară. Este o despărțire nedreaptă făcută, spuneam, de autoritățile statului, de autoritățile române. Unde ar trebui să ajungă această copilă? Prin America. De ce nu a putut să rămână în țară? Pentru că aici nu s-a știut. Aici cei care ar fi dorit să obțină tutela și cei care ar fi dorit să o înfieze nu au știut până în momentul în care nu s-au trezit la ușă cu o familie din America venită să ia copilul, pentru că autoritățile române, statul român, i l-au făcut cadou. Cum o să ne spună soții Șărămăt, sunt nu din Gorj, sunt din Mehedinți, dar de aici, de la graniță, doamna Mariana Șărămăt și domnul Vasile Șărămăt, mulțumim că, în primul rând, ați avut încredere în noi. Dumneavoastră ați început această procedură, ați luat două fetițe în urmă cu mai mulți ani, da, și ați rămas fără una dintre ele. Pe una ați reușit să o adoptați. Da. Și când dumneavoastră vă pregăteați să faceți aceeași procedură și pentru cealaltă, ați aflat că, de fapt, autoritățile, cele care se ocupă cu hârtiile, care nu ne-a științat, nu ne-a făcut formalitățile. L-a dat undeva în afara țării, adică în America. Da. Când începe povestea dumneavoastră? În 2012. În 2012 am devenit asistent maternal
din care am luat două fițe, pe Sorina și pe Andreea. Dumneavoastră ați vrut să vă faceți asistent maternal, da, ca să luați niște copii în plasament sau ca să-i și adoptați? Ca să-i și adoptăm, pentru că noi tot timpul am dorit ca să mai avem un copil și n-am putut să mai avem un copil. Și am stabilit cu soțul și cu familia, cu copiii mei cei doi ai mari, să devin asistent maternal ca să pot să adopt și eu un copil sau chiar doi. Și după 3 luni de zile, după ce am luat pe cele două fetițe, au scos-o pe Andreea la adopție. Fetițele aveau ce vârstă atunci când le-ați luat? Când 9 luni, deci Andreea a dat 9 luni și Sorina 1 an și 2 luni. 9 luni și 1 an și 2 luni. După 2-3 luni de zile a venit managerul de casă, Violeta Morjan, și mi-a spus că Andreea e scoasă la adopție. Am o hotărâre cu familia și cu copiii cei mari să o adoptăm, că ne atașasem de ele. Și i-am spus că vreau și pe Sorina să o adoptăm, că pentru că noi suntem foarte atașați de fetele acestea. Și ea mi-a spus că nu se poate momentan decât cu Andreea, să vedem ce facem, că nu ne încadrăm cu banii, cu veniturile, cu nu știu ce. Am reușit, dar cu mare indulgență, să o adoptăm și pe Andreea, cu intervenții, mari, ne-au cerut picioare de viței, nu vă spun câte și mai câte, păstrări și toate altele. Foarte mari. Ca să putem, deci fără o zi, nu aveam, n-aveam zile de plasament de asistent maternal, ca să, cu o singură zi, ca să nu, și nu puteam să o adopt. Și am dus un picior de vițelul doamna Vali Pârneci, ca să-mi treacă și ziua respectivă să pot să o înfiez pe Andreea. E grav ce ne spuneți. Da, e foarte, foarte grav, da. Vă dați seama de cât cântăresc afirmațiile dumneavoastră. Da, după aceea noi am zis, dacă tot spun că nu, de la direcție, că nu avem veniturile, că nu avem condițiile de mai fel de o cană sau chiar două în plus pentru cea de-a doua fată să o adoptăm, noi ne-am apucat, ne-am făcut, am mai construit acolo la casă, am mai putut încă două camere, bucătărie, iar din o altă bucătărie, ca să avem și pentru cealaltă, să putem să o înfiem și pe cealaltă. Violeta Morjan, asistentul social, a știut treaba asta, că noi lucrăm la casă ca să putem să o înfiem și pe cealaltă. Și a trecut cât de atunci? În 2013 a venit Violeta Morjan, asistentul social al meu, să dau o declarație, că eu nu vreau să înfiez fata. Și i-am spus, cum să dai o declarație când atât timp cât tu știi destul de bine că eu vreau să o înfiez, că suntem foarte atașați de fată. Și ea mi-a zis că nu, trebuie să dai declarația asta, că oricum pe Sorina nu o să ia nimeni, că e de altă etnie și nu o va lua nimeni. Te asigur eu că cât voi lucra eu acolo la DGASPC, deci nimeni nu va veni să ia fata. Și trebuie să rămână fata tot la tine. Ea fiind vecină cu noi. Da, ea fiind vecină cu noi, venea în fiecare zi cu copiii de la școală, mâncau cu fetele noastre la masă, nu știu ce, că zi de zi fecea la noi, participau la zilele fetelor când le făceam zilele onomastice, la zilele copiilor mei când le făceam, veneau cu familia, cu copiii, cu bărbatul ei. Deci ei știau ce situația noastră. Și până la urmă, în 2018, a venit pe 19 februarie acasă la noi, chiar pe 19 februarie, chiar de ziua fetei mele cele de mari, și am văzut că era un pic cam supărată și am întrebat Violeta să nu spui că e ceva cu Sorina. Ceva, dar am să vorbesc ceva cu voi. Și zice, e vorba despre Sorina. Sorina e scoasă la adopție internațională. Atunci când am auzit, am început să plâng și eu și fata mea și copii. Cum adică scoasă la adopție internațională? Când eu aveam prioritate, eu trebuia să fost anunțată. Pe mine nu m-a anunțat nimeni, deci eu n-aș știu nimic. Eu trebuia să o înfiez eu. Tu știai destul de bine că eu trebuie să o înfiez pe fata asta. Și zice, n-aș știu nici eu. Cum să nu știi când tu toată ziua ești cu hârtiile în mână? Cum să nu știi? Deci nu se poate așa ceva. Tu ai știut totul. Și a plecat. Și pe urmă ne-a spus că vine o familie din America care să facă întâlnirile cu fata, să vadă fata, nu știu ce, am zis, bun, să vină. Când au venit domnii din America, am zis să le explicăm și noi toată povestea. Poate dumnealor nu știu că ele sunt luate împreună, amândouă, crescute în acela, merg la școală împreună, sunt îmbrăcate la fel, noi tot timpul le-am crescut ca pe surori, ele se știu de surori amândouă. Și am încercat să le explicăm cum stau treburile. Și mi-au spus, zice, pe noi nu ne interesează, noi am cheltuit $30,000. Noi fără fată din țară nu plecăm. Deja are și pașaportul făcut. Da, că au toate... și pașaportul făcut, că au practic intervenit la autoritatea la București și au făcut două dosare. Ăsta, în cazul ăsta, dacă spuneți că exista un pașaport pe numele fetiței, da, înseamnă că procedura de adopție era deja aranjată, se finalizează. Pentru că domnul Săcărin, că îi dau nume, mi-a spus clar, din prima zi când a venit la noi în casă, fiind cine, domnul Săcărin? Fiind părinții adoptabili, care vor să adopte pe Sorina. Mi-au spus că la autoritate a avut pe cineva, au fost două dosare, unul de ea și unul de Mehedinț. Și le-a dat voie să-și aleagă între dosare. Ca și cum ar fi vrut să spună că a plătit pe cineva. A intervenit. A intervenit, da. Și-a ales dosarul de Mehedinț.
Și am spus, domnule, uitați că aici sunt copii destui care chiar au nevoie de o familie. Fetița asta nu are nevoie. Deci fetița asta a crescut lângă noi, să rămână cu noi, să rămână cu sora ei, să... Deci sunt copii care au nevoie de o familie. Și ce trebuie să-i ajutăm. Și spus că pe noi nu ne interesează, deci noi fără fată din țară nu plecăm. Noi am cheltuit 30.000 de dolari. Este un și eu le-am spus atunci, domnule, vând mașina, vând casa, vă dau bani înapoi, nu mai renunțați, vă rugăm frumos să renunțați. Deci ei nu au vrut sub nicio formă să renunțe. Și de atunci, în continuu, 3 luni de zile am făcut întâlnirile cu fetița, cu ei. Torturați, torturați de aceasta. Ne-au obligat, pur și simplu m-au obligat. Când au venit, când a venit familia în respectivă? În 2018. Prin aprilie. În aprilie. Da, în 2018. Atunci au venit prima dată da, să... Da, pentru fată să facă întâlnirile, da, să o vadă. Și noi depusesem. Și noi aveam depus la DGASPC, la direcție, aveam deja cerere depuse pentru adopție. Ca să când facem... ați depus dumneavoastră cererea? Oricum înainte până a venit ei, nu mai știu exact să vă spun, dar înaintea până a face ei întâlnirile. Dar deci după ce aflaserăți de la reprezentantul de la centru, da, că fetița este dată noi spre adopție internațională. Noi ne-am dat la direcție ca să depunem cerere pentru să ne facem atestatul de adopție. Ca să... Și primeam răspunsuri peste răspunsuri. Poate avem și niște imagini. Fetița e blocată pentru altă familie. Ce te-aș juca eu pe tine? În primul rând să începem cu începutul și noi, cu imaginile și cu videourile. S-a pus problema că nu au condiții pentru a ține doi copii. Da. Se uită la noi o grămadă de lume și chiar insist să pui primul video cu condițiile fetei, cu situația lor, de fapt. După aceea vă explic eu că eu am fost acolo personal și am văzut despre ce e vorba. Am vorbit și cu aia mică, am vorbit și cu ei, am vorbit și cu avocatul, dar pune-te rog frumos video să vedem condițiile, cum spun ei, că nu sunt condiții ca să trăiască două fetițe. Uitați-vă aici ce casă. A avut să loc un botez. Nunta. Băiatului. Da. De aia erau toate... Deci aceasta este casa, oameni buni. Acolo la masă am stat și eu, uite, de vorbă cu ei. Și aici spun domnii de la Direcția pentru Protecția Copilului că aici nu, avem dormitoarele. Nu pot să crească două fete. Da, aici au spus Direcția Copilului, oameni buni, că nu pot să trăiască cele două fete, că nu sunt condiții. Aceasta e camera lor. Deci uitați-vă și voi, aceasta este camera celor două surori. Eu așa, uitați-vă și noastră, perne personalizate, tot ce vor copiii ăștia, eu am rămas interzis. Poftim. Deci direcția, deja specie Mehedin spune că nu aveți condiții da. Să țineți doi copii. Da, da. Să-mi fie cu iertare, cred că mulți copii și-ar dori treaba asta. Nici ai noștri, poate n-au nici condițiile. Nici ai condițiile care le-au fetele astea. Și cât de îngrijite acum. Și cât de... Și aici? De iubite. Aici, aici e alt dormitor, da. Un alt dormitor. Am înțeles. Da. Da. Deci, uite Irina, vezi? Eu înainte de toate deci am stat... avem 6 camere, baie, bucătărie și spun că nu avem condiții. Nu mă, sunt oameni muncitori, am văzut ce să mai... Oameni care muncesc, fiecare își vede treaba lui, au plecat de la zero, am început da, referințe prin baia de aramă de la el. Domnilor din America au specificat că eu fetele acestea le-am luat pentru bunuri materiale, adică să-mi fac eu bunuri materiale. Da. Deci nu știu cu ce, pentru un salariu de nimica. Când mâncăm un copil, da. Ce vorbim? Deci eu mi-am făcut bunuri materiale, vrea să da, spun. Când a luat fetele, aveau salariul 6 milioane. Ce da. Să faci cu 6 milioane, să întreții, cumpăr pampers, lapte, hainuțe și tot. Nu știau nici să meargă, nici să vorbească, nici să mănânce, deci nici nu știau să înghită măcar. M-am chinuit foarte mult să le învăț să mănânce măcar. Deci, haideți dumneavoastră, să... Stai puțin, că mă interesează și asta. Dumneavoastră aveți ce surse de venit? Soțul are, soțul are o vulcanizare. Mică afacere și... Da, și... Doamna era asistent. Eu eram asistent maternal, deci venituri aveam. Deci aveam peste 4.000 și ceva de... Se duc în Germania, mai vând cauciucuri. Spune ce fac, ce face tot românul. Se descurcă. Duce în Germania, deci cumpăr cauciucuri, le vând la mâna a doua, se descurcă și ei. Deci aveau un venit. Bine, și păși nu luau ca ăștia. E spre deosebire de... Deci noi am muncit... Celebritățile astea. Cinstit. Oamenii munceau și făceau un ban, aveau o siguranță a zilei de mâine. Este un dezastru, un dezastru în acel sistem, vă spune. Este un dezastru. Deci, dacă managerul de caz venea și ne înștiința, ne informa corect cum trebuia, cu 30 de zile înainte, ne consilia fata, deci nu se ajungea aici. Deci trebuia, noi, din contră, a depus în locul soției, a semnat, în locul soției, da, a semnat cererea că a înștiințat-o. Deci, în momentul când a fost cercetată disciplinar, când în momentul când a fost cercetată disciplinar, avocatul a constatat că virgulă Morjan Violeta, managerul de caz, semnase în locul soției că a înștiințat-o cu 30 de zile,
că a consiliat-o. Că deci, a luat la cunoștință. Da, că a luat la cunoștință. Dar de a luat la cunoștință ce? Că, că fata e, da, că trebuie, fata trebuie să fie adoptată. Da. De... Deci, dar din contră, a venit, a pus-o pe soție să semneze că nu este de acord, când ea putea să spună soției, doamna Mariana, vreți să adoptați fetița asta? Da? Sau nu? De-aia din contră, a pus-o, a dictat și a pus-o să sunez că nu e de acord. Deja era informată, deci era sunată de sute la București. Nu mai puțin dacă îmi dați voie. Da. Era, ei știau, mai ales că era vecină cu ea femeia, știa că vrea să ia fetița, înțelegi? Dar și ei făceau un compromis și unii și alții, știi? Ei de bine de rău creșteau doi copii, unul era înfiat, unul era înfiat, primea ajutorul la care, până la urmă, la în ce condiții trăiesc copiile alea, e zero, spun sigur. Deci nu mânca vorba aia lobul de fata aia, clar. În schimb, ceilalți le convenea că, uite, mai ciuguleau. Mai cu păstrăvul, mai cu vițelul, exact cum zicea. Cum se practică în România? Lăsând deoparte acuze cu banii, că asta nu vreau să discutăm absolut deloc, vă rog frumos. Stabilirăm niște lucruri. Da. Vreau mâine, când mergeți frumos la Dicot, să faceți plângere, să spuneți cu lux de amănunte absolut tot de la bun sfârșit, de la început până astăzi. Avem dosar pe absolut tot. Toate completările și tot ce v-a fost frică să spuneți și toate chestiile genul ăsta vreau să le dați pe față. Fiindcă în paralel vom face și noi același lucru, preluând la noastră, și să vedem ce se va întâmpla în situația asta. Ideea am stat acolo, eu, să știi că un prieten al meu foarte bun m-a sunat și mi-a spus despre dumneavoastră, despre cazul lor. Știi de ce m-am dus eu efectiv la Baia de Aramă? Pentru că mi-am adus aminte, Irina, de cazul din 2005-2006, o investigație făcută chiar de tine, de Claudiu Matei, de Ciocoiu pe vremea aia, cu cei 12-13 copii trimiși din Târgu Jiu la tratamente în Franța, oameni buni. Nu mai țineți poate minte. Erau trimiși de prin anii 90 și ceva. La tratament în Franța, copii de la casa de copii. Aveau defecte de astea, aveau vâză de iepure sau banalități. Tratament s-au făcut, ca să știți. După 7-8 ani de zile când ei investigau, eu țin minte, eu eram afară, visem în România, o lună zile cred că. Și am rugat pe cineva la Paris, am găsit și la Auxerre, am găsit și un medic român acolo, semnaseră hârtiile din România, luaseră copiii, un medic care n-a existat niciodată la spitalul ăla. Nici măcar spitalul nu exista, să ne înțelegem. Deci apăreau documente în România, semnate de un medic, cum îl chema pe ăla, cu ștampilă de la Hospital Central de Auxerre, nu-i cât o-i fi, și am vorbit cu medicul la telefon eu, cu femeia, cu românca. Lucra din 88 acolo și a spus, n-a existat niciodată spitalul ăsta de care spuneți voi. Singurul spital în Auxerre este clinic, nu știu cum o cheamă. Păi zic, și în hârtirea mea, uite cum apare. Nu există. Nici de medicul ăla n-a auzit nimeni, nici de spitalul ăla, dar copiii la tratament au fost duși, autorități. Și v-am țipat atunci în 2005-2006 în cap, am fost eu personal. Era tot o familie de romi, Diamant îl cheamă, nu-i cât o-i fi, mă. M-am dus la medicul Andrei, la Antena 1 cu el. A prezentat și acolo speța la Antena 1. Și am prezentat și am prezentat și am prezentat și nimic. Și vedem practicile astea continuă, văd în 2018-2019, întâlnesc aceeași speță similară, deci să mă crezi că eu am rămas interzis, nu venea să cred. Băi, eu înțeleg că și un câine, mă, când le iau de pe stradă, trebuie să vrea să stea cu mine, dacă mă mușcă și fuge, nu stă. M-ai înțeles? Irina, eu am stat cu fata aia de vorbă și cu ei acolo în curte și crede-mă că dacă mă pricep la ceva bine, tot mă pricep la oameni, mă. Bă, tu înțelegi că copilul ăla radia. Deci se vedea, e lumea ei acolo. Da, nu-ți mai zic, dar avem niște videouri, nu poți să le dai pe toate. Ca să vezi reacție. Băi, nu se poate așa ceva. Și partea care m-a îngrijorat pe mine este că am aflat că americanii cu pricina, care sunt ei americani, au doi copii. Unul de 4, unul de 11 ani. Bine, mă, vii tu ca să mai ai un copil de 7-8 ani, de 8 ani de zile cât are, care de 7 ani, repet, e în plasament, trăiește la niște oameni. Nu se ceva... Nu știu, eu sunt îndepărțit, eu sunt om necredincios. Eu, Ivan, nu știu, când văd astfel de lucruri, dai voie să-mi facă creierii în cap în toate direcțiile. Așa sunt eu, poftim. Poate alții nu sunt așa, poate mai de lăsători. Eu personal care, cum să zic, am trăit într-un alt fel de lume și care, crede-mă că nu mă surprinde nimic pe lumea asta, nu pot să stau indiferent în astfel de situații. Și de-abia de acum înainte începe în joacă. Înțelegi tu? Eu sunt curioasă de un aspect, nu știu dacă dumneavoastră ați întrebat sau dacă vi s-a spus. În momentul în care fetița a fost dată, când s-au început procedurile pentru adopție internațională, au mai fost și alți copii listați cu ghilimelele de rigoare? Tot atunci am aflat că fata a fost scoasă la 120 de familii, care noi nici n-am știut nici chestia asta. Adică existau 120 de cereri. Da, da? Că a văzut fata. Da? Și... Dar noi nașterul ne-a științat și am pus întrebarea, cum putea, cum a scos-o fără să ne științați pe noi? Că noi avem prioritate. Un fel de licitație sau ce e ăsta? Vorbim de copii sau de ce vorbim, Irina, aici? Încă o dată. Deci, atitudinea pe care, din ce poziție dumnealor, care au avut-o americanii, nici ăștia, cum îi cheamă,
au venit efectiv să spună că au cheltuit 30.000 de dolari. Da. Băi, prietenași, păi când mă duc în Germania și rezolv o mașină pe mobile.de, pot să mă cert cu neamțul pentru o mașină, și nu vreau... pentru copii, nu mă să mă cert, că am chestit bani să iau copilul la sub braț. Cheltuit 30.000 de dolari. Și vreau să vă spun, am început demersurile, adică cu ei, cu întâlniri cu fetița, mergeam zi de zi, 3 luni de zile, pe unde vreau ei să mergem, pe acolo mergeam cu fata. Când nu erau cei de la adopție, de la DGASPC, doamnele cu noi, deci pe ei nu interesa fata, ce face fata, să o întrebe odată pe fată, Sorina, ce faci, ți-e foame, ți-e sete, ți-e rău, ți-e cald. Ei ne povesteau mie pe unde umblau și ce făceau în restul, pe parcursul zilei. Când vedeau că apar cei de la direcție, de la DGASPC, doamnele, începeau. Doamna Săcărin, Sorina, ce faci? Vrei să mănânci ceva? Sorina, vrei nu știu ce? Sorina, vrei să nu știu ce? Oameni pasivi. Deci niște oameni foarte, foarte, bine, foarte... Acum poate fi și o percepție de subiectivă. Dar pentru mine este frapant cum adică a fost văzută, sau profilul a fost văzut de 120 de familii. Nu înțeleg chestia asta. E ca la un, târg de animale. Fata este, ce Dumnezeu? Este fată de romi, înțelegi? Nu contează, e un copil. Să pregătiți, vă rog, pozele când, cu doamna când a luat copiii prima dată. Bă, când iei copilul franzel, atât, și-l crești 8 ani. De la 9... Hai, bă, lasă-mă, că s-a terminat din momentul ăla. De la 9 luni. Ăla-i greu să mi-l mai iei, mă, ce e inuman. În primul rând e inuman. În primul rând mă traumatizez pe mine ca pe ei, dar copilul ăla garantat îl traumatizez. Să-l crești 9 ani de zile. La 8 ani e mare, mă, ce să mai... Și să vezi, uite, știu cum arăta când a luat. Prima zi când am luat. Prima zi de adopție. Da. Prima zi când am. Cât avea fetița aici? Un an și două luni. Uitați-vă cum arăta la un an și două luni. Un an și două luni este care dintre prima, ei? Prima, da. Ia de aici, este în brațe la mine. Cea care acum a care, fost adoptată. Nu care vrea să o adopte. Internațional. Da. Deci pe ea vor să o ia. Da. Deci înțelegi tu, Irina? Asta se întâmpla în urmă cu 7 ani. Da. Deci când am luat-o, ea nu știa nici să mănânce. Uitați-vă, dacă uitați bine, am o banană în mână, îi pisam în degete. Ca să-i dau în gură să mănânce. Tu crezi că fata asta îi spune ei asistentă maternală? Mama, hai să fim serioși. Mama, tată, mamă, tată, nana, îi zice rusorul ăsta prin curte. Deci fata știe tot, știe situația că vor să vină, dar nu vrea să plece de la noi, plânge, țipă. Le-am explicat tot timpul de la început. O să vină o familie, să ne-am o să vină o familie din America, vrea să te adopte, să fii copilul lor. O să mai încă doi frățiori. Și ea nu vrea să plece. Zis, eu nu plec de la voi. Voi ne și tati, eu pe voi vă iubesc, pe surioara mea Andreea. Deci ea numai așa o ține și plângem continuu. Deci, păi, ei au făcut niște presiuni ca să înțelegi de la mine. Din de la un moment dat, bătuse în retragere și chiar l-a fost frică și au zis oamenii, bă, deci am apelat la toate televiziunile, la RTS, la Tele2, la tot. Nici o televiziune, din contră, RTS-ul a filmat, a venit acasă la noi. A venit i-a stopat, dar n-a vrut să dea pe post. Trei mașini de poliție au fost la poartă la noi. Ne-au terorizat, au speriat fata. Au chemat salvarea, a venit la fată să vomite. Deci presa la Mehedinți nu există. Da, nu există. Deci pentru, deci ei nu vor să televizeze. Unul singur a pus pe Facebook și a și am încercat la Severin să luăm legătura cu cineva, cu Ghiciulescu, că așa se numește. A dat niște filmulețe, nu știu ce, așa. Și a fost obligat să le șteargă. Și a fost obligat, s-a dus noaptea și l-a amenințat, ne-a sunat că a fost amenințat noaptea de managerul de caz, cineva de la managerul de caz de Oleta Morjan. Morjan, a pus presiuni? A pus presiuni prin cineva, s-a dus la ora 2 noaptea peste domnul Ghiciulescu și a spus că au va avea influențe foarte mari și nu poate că i-a terorizat familia, că au trei copii. Bine, și noi vă ascultăm pe dumneavoastră, dar în cazul în care cineva dintre cei care își aud numele, vreunul dintre ăștia implicați în toată chestiunea asta, nu știu dacă s-o numesc adopție, că nu știu dacă într-adevăr adopție e frauduloasă, deci cu foarte multe... Nu, aici, repet, organele de anchetă trebuie să stabilească. Dar în toată încâlceala asta, poate să sune pentru că este un număr afișat, da, îl au colegii mei afișat, avem și un prim telefon. Bună seara! Bună seara, vreau să vă salut în primul rând pentru această emisiune și vreau să vă aduc la cunoștință în primul rând că am crescut în casa de copii. Pe timpul după Revoluție, după 7 ani de după Revoluție, a fost un director la casa de copii pe nume Dragotă. Întrebați-l pe domnul Dragotă Claudius ce a făcut cu un copil, un fel de surdomut, un băiat pe nume Bădănac, zicea lui. Ce a putut face cu acest copil? Că a fost anchetă, a fost... L-a dus în Anglia, unde? La organe? Așa, unde l-a dus? Câți copii n-au fost luați prin pretesturi fundații de ăștia
că-s fundații, etc., dar când încolo îi luau pentru organe, frate. Tot un ONG a intervenit, poate. Zice, bine, că se acum intermediază tot printr-un ONG și, și această adopție, spun dânsii. Da, tocmai asta vorbesc, că se foloseau de ONG-uri. Dar vorbiți de mehedinți sau de Gorj noastră? Că noi suntem din Gorj, cazul din mehedinți. Deci nu există niciun ONG, se foloseau și făceau. Da, cu domnul Valeriu Stoica, cu Piniel au făcut toate actele. Deci Valeriu Stoica, el știe, domne, ce a făcut cu acel bine, copil. Acum să nu mergem și să băgăm niște nume în niște, da, chestiuni. Bine, eu sunt convins că aveți dreptate, avem, ca să știți. Nu avem niște date certe. Dar, într-adevăr, ar trebui verificate cu atenție niște lucruri, niște plecări de copii din țară. Tu nu știi, mă, că era semnat, da, pe hârtie aia, chiar acum, și, aminte, da, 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 chiar și pentru cazul Google respectiv. Acum, dacă, că, nu știu dacă... Semnaseră toate oficialitățile Gorjului, da, și de la nu București știu dacă de cineva tot s-a mai interesat ulterior ce s-a păi întâmplat cu copiii, da, care luase copiii, nu mai cunoșteam. După tratamente, dacă s-au întors în țară. Exact, dacă s-au întors în țară. Dar Irina ne-a făcut cazul după ce plecaseră copiii la 6 ani, 7 ani, ce ai? Păi ce le-a făcut în șapte, i-a clonat? De lungă durată, poftim. Haide, mă, să fim serioși. Mă auziți? Acel Dragot a avut dosar penal pe timpul, pe perioada când a luat acel copil și l-a scos de sub urmărire penală cei de la DICOT. Pentru că a fost avocatul poporului, Valeriu Stoica, el știe, el a făcut demersurile. Am înțeles, gata, mulțumim, haideți că avem pe ale noastre, terminăm pe ale noastre, domnule. Da, mulțumim mult. Rămâne deschisă linia și, repet, dacă cineva dintre cei care își aud numele, care sunt prinși în această poveste, vrea să intervină, poate să sune pe numărul afișat, pentru că noi nu avem numerele de contact ale dumnealor. Nu sunt nici măcar de aici, din județ, din Gorj, sunt, repet, din județul vecin, din Mehedinți. Păcat că presa de acolo nu a făcut măcar, nu știu, o știre, nu a informat despre faptul că, uite, se dă spre adopție un copil, spre adopție internațională, în condițiile în care este la un asistent maternal care și-a exprimat intenția de a-l, de a-l înfia. De ce, de ce și cum s-au făcut acele documentații, deci noi aveam doi copii. De ce familia nu a știut, sunt niște semne de întrebare, repet, la care ar trebui să răspundă niște domni și niște doamne de acolo, în primul rând din direcție, apoi mai departe, că există și o direcție națională, există și o structură națională. Sunt multe semne de întrebare. Vă spune din ce pentru cauză? Că există foarte multe materiale pe tema aceasta a adopțiilor de copii. Sunt foarte multe familii în România care își doresc să adopte și care nu pot. Da. Și iată că sunt copii de dat și în afară. Nu? În continuare, ce abuz am mai făcut? Deci am făcut toate demersurile, adică întâlnirile cu fetița. Fetița sub nicio formă, niciodată n-a vrut să atașeze de familia respectivă. Mă obligau pe mine, doamnele de la DGASPC, să forțez fetița să se joace cu copiii, da, lor, să vorbească cu ei. Fetița nici de cum nu vroia. Fetița n-a fost compatibilă. M-au dus în Severin la un loc de joacă. Deci, da, niște reguli. Au forțat doamna Cristina Crăciun, da, a luat fetița, a oferit-o pe într-o zi. Era căldură de 30 de grade. 30 de grade era afară și mi-a obligat fata, adică m-a obligat pur și simplu pe mine ca să împing fata să urc pe topoganul, avea o fustiță și un dres supraelastic pe ea. S-a toată partea a fetița pe picior, cu funduleț, cu tot. Da. Și când le-am spus că uitați ce ați făcut la fată, mi-au spus că voi ați ars-o. Da, Oscar, noi. Deci au obligat pur și simplu fata la temperatură 30 de grade să urce pe un topogan de plastic. Ca să se joace cu copiii. În timpul amiazului 12-1-2 să mă țină în căldură cu fata. Dar cine v-a spus de acolo din direcție că, domne, că nu știți voi că e la nivel de ambasadă, că a intervenit și ambasada, că a sunat nu știu ce. Director, da. Da, director. V-a spus lucrul ăsta? Domnul director, da. Da. Domnul director. Ce vi s-a, ce v-a spus? Că ambasada sunat de la București, a sunat, deci. Nu, lasă că sunt declarații care pot fi. Că au Croitoru, domn director, Vali Croitoru, că sunt foarte mari presiuni de la ambasada și de la autoritatea de la București. Și deci inclusiv de la ministrul muncii, da, ca să audă domnul ministrul muncii, atunci pe timpul ăla era când doamna Olguța Vasilescu, dar acum, deci trebuie să audă domnul ministrul muncii. Bine, ce? Asta v-a spus directorul de acolo, dar da, nu știm dacă este adevărat. Este, era foarte adevărat. Că bă, dacă așa a spus, directorul, da, când intra familia aceasta să cărin în birou, tremura, da, el stătea în poziție de drept. Deci ziceau, domnule, nu am ce să fac,
Trebuie să mă înțelegeți. Bine, înțeleg eu special cheltuie cei 30.000 de euro de exact, care exact, dacă ai intervenit. Pe deplasă. Și da. Vacanțe în România. Da. Deci cu ce avem? Cu submarinul? Nu, cu... Da. Avionul sau... Da, și acum am înțeles mașina, că l-a deschis familia americană, le-a deschis proces penal la cei de la direcție, că le-a cerut 5.000 de dolari și s-au dus de achitanță și n-am avut de 100 de achitanță. La șpagă sunt achitanță, doamne. Stai puțin, că asta e chiar... Da, deci acum avem... Dumneavoastră spuneți că familia din America, cea căreia... Cei de la Direcția pentru Protecția Copilului, da. Mehedinți, au dat spre adopție copilul. Da, le-a dat 5.000 de dolari. A dat 5.000 de dolari cui? Cuiva de la direcție, da, nu? Da, direcție, da. DGSPC, adică... Și au cerut șefa adopției. Adopției, șefa... Care se numește Vali Pârneci, șefa adopției. Dar, și Monofu. Dar Manofu. Dumneavoastră ați aflat de povestea asta cum? De la poliția, care ar fi deschis dosarul la poliția de la Baia de Aramă, ei au arătat, au făcut plângere, le-a făcut atât nouă penal, mie, adică de fapt, soției, și la cei de la direcție, le-a arătat la poliția, domnule, te-am făcut sesizare, dosar penal, le-am deschis la direcție, la angajații, deci șefa adopției și încă șefa doamna Angie, că ne-ar fi cerut 5.000 de dolari pentru, eu am crezut că pentru anumite taxe, și le-a cerut chitanțe, domnule, păi n-avem să vă dăm chitanță. Bani s-au băgat în buzunar. Păi ei n-au văzut că nu puteți, nu scrie caserie, domnule, când dă bani. Da. Și acum... Și acum le-a deschis dosar penal la direcție, adică la DGSPC. Domnule, este un dezastru în acest sistem, este un dezastru. Deci... Nu, înainte de toate, Irina, hai să ne calmăm puțin. Și vreau să vă spun la terenuri, ca să... Lăsați-mă numai puțin. La terenuri, ca să știi, când vinzi un pământ, mă, ești obligat la preemțiune. Așa te obligă legea în România. Deci 30 de zile de stat terenul afișat la primărie, vinzi teren, primul preemptor e vecinul. Dreptul de preemțiune este dreptul mea. Celui care îl dețin. Deci la terenul putem face treaba asta. Nu, adică nu, preemptor e vecinul. Fii foarte atent, ăla e primul. Da, da, vecinul. Iar la copii, uite-te și tu, să nu poți să lași un copil în România, la natalitatea e în cap efectiv, tu iei copilul să duci în SUA. Și da. Ei și nici măcar la un an. Deci nu l-ai mai și ei la un an, uite, că nu știe da, copilul. Căminile la pline, un an l-ai luat pline. Și la revedere. Deci căminile de copii sunt foarte arhipline. Unele sunt terorizați, unele sunt bătuți, unele sunt nemâncați, deci înfometați, sunt supuși la munci. Deci la noi, în zonă, fac un apel către autoritatea tutelară de la București să urmeze o comisie, să vină pe teren în județul Mehedinți, spre Baia de Aramă, deci la Direcția Protecției Copilului, să vadă. Deci sau copii torturați, înfometați și supuși la munci silnice, grele. Deci care este un dezastru. Bine, vin să-i scoate la da. Adopții. Și la noi, care am dorit să le facem un bine, noi am dorit să le adoptăm, nu ca să le... Să-i... Cel mai simplă modalitate să adopți un copil este prima dată să devii asistent maternal. Deci asta e prioritate. Da, având prioritate, vine și... da, având prioritate după 6 luni de zile, poți să-l adopți. Dar din cauza birocrației, managerului de caz, care el este primul om care te poate informa, care te poate ajuta, el știe totul despre copil de când l-ai luat și până când îl dai, el știe după toate. Ce am auzit că poate scoasă la adopție internațională, a venit familia la vizită, la întâlnire cu fetița, mie mi-a venit rău, m-a luat cu smurdu, am făcut un atac de panică, tot așa m-a amenințat cu fata, o să mi-o ia în continuare. Și fata mea cea mare a sunat-o pe Violeta Morjan să-i spună, uite ce se întâmplă cu mami, o luară cu smurdu, făcut un atac de panică și spune pe un ton, dar ce să facem, dragă, acum să ne ia pe toți smurdu? Și după o săptămână și-a băgat concediu medical, o săptămână, două, da. Neavând nimic, noi am văzut-o plimbându-se cu mașina, neavând nicio problemă, ca să se retragă din această chestie. Și am spus soțului, dar, domnule, pe mine nu mă interesează, de la ce, că ea nu mai este implicată acum. Păi cine a făcut actele? Cine a semnat în lucrul soției? Nu doamna Morjan, care a depus dosar la dosar, că a înștiințat-o că toate modalitățile. Din contră, ea știind, care participa la toate evenimentele fetei, la toate zilele onomastice, la zilele noastre, la toate, ea era în fiecare săptămână la noi acasă, care venea la masă, o punea la masă cu copiii ei. Mă înțelegeți? Noi având o situație materială foarte bună. Nu că copiii la noi... O singură rugăminte am, să pregătește-le frumos pozele cu fata, știi, ca să se vadă, avem mai multe poze din mai mulți ani. Să vadă în ce situație trăiesc. Nu, ca să vezi așa ce emană fața, da. Fetia știa, că nu trebuie să fim parapsiholog, cum și psiholog. Îmbrăcate, se vede un copil care, uite, poftim aici, era undeva la ziua, hai să dai puțin zoom, te rog frumos. În grădină, în spate. Da. În spate, în grădină, uite-te și tu.
cu toți copiii pe acolo. Este un dezastru, un dezastru în sistemul acesta. Treci la următoarea poză. Haideți să rulăm, uite, poftim, ia cu sorus aici. Camera lor. Da. În camera lor. Problema este că inclusiv domnul Medianski, păi secretarul Consiliului Județean, deci este și președintele comisiei, le-a spus, aici sunteți niște incompetenți. Deci toți care lucrează în acest sistem la adopții, sunteți incompetente. I-a spus lui Manoa Folosana. Uite aici cum dorm amândouă, da, fetele în cameră. Și trebuia să ajungă aici. Deci nu trebuia să ajungă aici. Dacă erau oameni cu suflet, sufletul cald, nu trebuia să scoți o fată la adopție, crescând într-un sânul unei familie unde este iubită, unde este întreținută, unde noi am iubit acești copii mai mult ca pe copiii noștri. Asta este problema. Uitați, toate condițiile, tot ce vor. Deci poate n-au copii, n-au avut copiii noștri, ce au cu acești copii. Deci doresc să meargă să se formeze o comisie, să meargă pe teren. Deci se vadă cum stau. Și de la autoritate de la București să meargă pe teren la fără să fie anunțați. Dar fără să se anunțe, să vadă cum trăiesc copiii acolo. Acum mai anunțarea nu ia, sunt în gardă. Și vă mai spun una și bună, domnule, și că cerați din aur să vină comisie de la București și cu tare. Păi vine comisia de la București, păi, dacă vine comisia de la București. Dumneavoastră spuneți că așa vi s-a spus că presiunile se făceau, păi, de la București. Da. Cine Dumnezeu să vină sau ce să facă? De la București la cine ar veni de la Severin, doamna Violeta Morjan a anunțat pe toată lumea. Vedeți că avem de la București vin în inspecție. Și care colectoa? Da. De la fiecare angajat, ascultați-mă, de fiecare lună, 100 milion, de ron, milion, da. La 20 ceva de angajați, când venea comisie, se forma comisie de la Severin, veneau. Bine, și dumneavoastră de unde știți? Au dat bani, ăștia și ei. Și noi, cum? Păi dacă nouă ne cerea, la toate, toate. Deci ascultați-mă. Se cerea cu asistenților? Da, asistenții maternali, managerul de caz, Morjan Violeta, cerea de la 50 de ron până la 100 de ron. Deci colecta bani pentru ce vă spuneau? Pentru diferite motive, că e comisia. Că e ziua directului, că e ziua lui doamna Ange, că e doamna, nu știu. Vă mai pun o întrebare. Guvernul știu că de sărbători sau nu știu, când dă pentru copiii de la asistente maternale niște pachete cu cadouri. Da, s-a dat bonuri valorice. Bonuri valorice. Le-ați primit vreodată? Nu, niciodată. Niciodată. Am verificat-o la altcineva în Mehedinți, deci eu spun că am săpat de săptămână de zile într-una. Nimeni n-a primit niciodată bonurile alea valorice. Da. Cine le oprește? Cine, sau cine mănâncă, mă, crăpale arburțile din banii copilor astor? Asta e întrebarea, Irina. De caz, Morjan, lasă că nu-i numai asta, 7.000 de naștea. Dar puțin, că nu acum nu putem să acuzăm așa. Poate n-au ajuns la Mehedinți pachete. Au ajuns. Dar o să ne spună probabil că o să urmărim acest caz. Aceste este, bonuri date, erau date de sindicat. Pentru de că sindicat. Este din punctul meu de vedere... Destrigător la cel ce se întâmplă este și spuneam că o să urmărim, o să urmărim firul acestei întâmplări. Vă rog. La aici la Târgu Jiu nu permite directorul și-l apreciez nici măcar o cafea să bea managerul de caz. Dar la noi, în schimb, managerul de caz solicita purcei, bani, brânză, de toate, venea de la Italia cu ele. Deci de aia este văzută și ținută în brațe la Drobeta, Turnul Severin, la acum protecția copilului. Dumneavoastră acolo aveți poliție, aveți procuratură, aveți... Oameni buni, le este frică la oameni. Păi, dar aveți instituții de astea? Păi au, mă, le e frică, da, și a lor, ce nu înțelegi? Știu toate organele. Păi acolo e cum era la noi acum 7-80 ani, ce ai de ce? Acum mai nou la managerul de casă, trag mașinile, deci asistență maternală, vii și să bagă pe pachete la poartă, chiar da, acolo pe lângă scară și intră încărcat cu... Domnule, este dezastru. Să intre la ea în casă. Vrem să aduce la cunoștință. Managerul de caz are chiar șofer plătit de protecția și copilului și care trebuie să meargă pe teren. Ascultați-mă, oameni buni, pe teren, ca să... Și managerul de caz nu solicită să meargă cu ea ca să nu vadă ce îi dă asistentul maternal. Brânză, ouă, carne, tot ce... și cu si bani. Deci mai bine hai să ne calmăm puțin, să o singură rugăminte am, să nu se scape că-s două chestii care am cerut eu să nu le spună. Sunt foarte importante și alea trebuie spuse în altă parte. Ok, mai avem un telefon. Bună seara. Alo? Alo, da. Bună seara, noi vă auzim. Alo, bună seara. Vă sun în legătură cu legile pentru care s-a făcut. Mama mea a vrut să adopteze, să facă asistent medical. Așa, și a vrut să ia un copil în întreținere. Și că am vorbit noi acasă, în familie, după un timp, au vrut să-l adopteze, dar când i s-a spus de la protecția copilului că copilul trebuie să stea doar o perioadă de timp la noi acasă, după aceea să-l dea la altă familie, mama mea a renunțat.
pentru că tu nu poți să faci ceva. De unde? E copilul întreținere. În ce județ? De unde ne sunați? Din ce Alo? Județ? Din ce județ ne sunați? Nu vă supărați. Alo? Da, din ce județ, spuneam. V-am sunat să vă spun că sunt legile foarte proaste. Da, eu întrebam în ce județ vi s-a spus lucrul ăsta. Obțin? Sunteți din Gorj? Sau din ce județ sunteți? Nu vă aud bine, mă scuzați. V-am întrebat din ce județ sunteți, domnule. De unde sunteți? De la Gorj, de la Mehedinți? De... A, de județul Caraș. De la Caraș. Mulțumim. Deci e o practică generală, văd peste tot. E o mafie, nu că o practică. O mafie, ca să iei un copil, deci sunt, trebuie sunt să interzici. Sunt niște legi foarte proaste. Cum poți să dai un copil, să-l dai într-o familie, după un timp de 6 luni, un an de zile, să-l schimbi la altă familie, îi distrugi și psihicul la copilul acel terorizați, copil. Sunt copii terorizați, pur și simplu. E dezastru, mai ales după 8-9 ani de zile. Plus și familia. Maica mea avea de gând să-l țină 6 luni, să-l adapteze, să-i dea un viitor la copilul, fata care îl lotea în adopție. Când i s-a spus că după un timp vine asistentul maternal și îl repatriază la altă familie și dă al copilului, este o mafie, așa ceva. Este, așa este, este nu am cum să fac. Da, vă mulțumim. Da, probabil în fiecare județ există alte... Pădure fără uscătul nu există. Există, asta e. Există alte variante. Nu, exact. Deci este la noi, în județ, este un dezastru, vă spun, un dezastru. Vă aduc la cunoștință. Domnule, v-am trimis comandant de IPJ, că mi-aș fi aminte. Nu am trimis fețea noi acolo comandant. Acum la IPJ, la Mehedinți. Nu? Da, nu da, putem să implicăm. Fețeanu, dar acum da, gata, să rezolvăm. Nu putem nu să implicăm Fețeanu, organele. Pe acolo. Da, acum, uite. Da. Deci vă aduc la cunoștință. Am sesizat managerul de caz. Deci la noi acolo în sat era o familie, o fetiță care era la școală și am spus, domnule, fetița aceasta se duce la școală fără pachet, nemâncată, fără să îi dea un corn. Ascultați-mă. Și am sesizat acest manager de caz ca să se ducă la școală. Să vadă dacă a venit o vecină, de a spus, domnule, uite, fata asta se uită mâinile noastre, pur și simplu. S-a dus, a anunțat pe mama a asistentului meu și a doua zi a pus pachet. Este un dezastru. Da, păi e moașa copilului. Nu-i problema asta. Dar vreau să vă spun, vă aduc la cunoștință, deci acest manager de caz, dacă s-a compromis să oprească bonurile valorice, ascultați, de cadou la copii, deci s-a compromis să ducă la mall cu bonurile acestea, deci în momentul când au început... De unde știți că am mers la mall? Păi știm noi. Deci în momentul când asistenții maternali au auzit că s-au dat bonurile ăștia valorice și au început să le ceară. Știu că dar o familie... N-am mai putut să dea bonurile. Dar a dat bani schimbați. Știind că noi am dat-o la DICOT, da, la București și la Mehedinți, care, doamne, de-abia după 7 luni de zile au început să intervină. La audier. Da, nici la audier încă... Au spus, doamne, am început să verificăm dosarul. De-abia acum, după 7 luni de zile, se ia un dosar de la protecția copilului să vadă ce se întâmplă. Deci dacă oamenii aceștia constatau neregulile, abuzurile făcute de oamenii aceștia, trebuia stopa dosarul ăsta. Deci acest copil nu a fost compatibil de încă din primele zile. Deci au făcut niște rapoarte false. Deci managerul de caz... Deci vreau să se atașează. Deci au zis că se va atașa după 2-3 ani. Hai că nu mai puțin. Hai să te rog frumos să pregătești video-ul ăla, să vadă cum s-a atașat fata de bine. Da. Dacă avem un video când au venit americanii să o viziteze, să încerce să facă așa cum se face, nu alipirea aia lentă între ei și copil. Să vedeți ce s-a atașat din fetița de da. Deci din cauza vă spun eu că am aflat de la sorsa aia mare, s-a pișat pe ea. Da. Biata fată instant țipa de tăiai lemne pe ea. Da, fata zice: "Nu doresc. Nu vreau să plec de lângă mami și tati." Să pregătești, te rog, frumos video-ul ăla. Avem telefon. Hai să băgăm telefonul prima dată, că video așteaptă. Alo? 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 Da. Bună seara. Bună seara. În legătură cu familia Șarămăt, eu sunt o vecină care am crescut nimică la ei. Și sunt niște oameni foarte deosebiți. Și nu se poate așa ceva... Când au adoptat-o pe Sorina, eu am fost acolo. De ce atunci n-a căutat-o nimeni și acum că e mare și frumoasă, o caută toată lumea?
Da. Trist. Da, este într-adevăr o întrebare la care ar trebui să răspundă doar cei care au creat această problemă, dar cu siguranță nu o să avem o întrebare. Nu o să avem un răspuns. Deci oricum o să mergem chiar la București, nu ne lăsăm și nu cedăm. Aia am zis că trebuie să pregătim organizat o acțiune până la urmă și... Nu avem ce face, mergem la București. Nu, vreau să aduc la București. Un con oficial, ca cununta. Deci nu mă, e nedrept, spun sincer. Deci toți care ne cunosc, toți oamenii care ne cunosc și aia și sunt de partea noastră, solicităm și cerem sprijin la oricine să ne ajute să mergem la București, să vadă chiar președintele țării, chiar doamna prim-ministru Viorica Dăncilă, chiar ministrul muncii, am înțeles că a lucrat în protecția copilului, chiar director sau nu știu, să vadă ce nereguli se întâmplă. Doamne, vreau să vă aduc la cunoștință că această fetiță a fost vizitată inclusiv de mama ei și managerul de caz nu a dorit să vină. De asta n-a vrut să meargă, să se întâlnească cu mama. Vă dați seama, după 7 ani de zile a căzut în genunchi. Mama, când a venit și a văzut fetița, cum arăta? Deci de la 9 luni, să nu vezi fetița până la 7 ani, când a fost prima zi de școală, a căzut pur și simplu în genunchi, a rămas încremenită. Deci ca să nu-ți vezi fetița 7-8 ani de zile și când a văzut-o în prima zi de școală, a venit cu ajutorul nostru să-și vadă fetița. Mama ei era pur și simplu, ascultați oameni buni, sechestrată în Spania, de să audă autoritățile, să vadă ce se întâmplă cu oamenii noștri. Era sechestrată și de-abia a ajuns să vină să-și dea consimțământul că nu vrea să-și adopte, că această familie să cărim, să nu adopte. A venit cu avionul. Deci, mama naturală a fetiței. Da, era sechestrată. Nu, s-a declarat împotriva adopției. Nu și-a dat acordul pentru adopție. Deci a venit la notar și nu și-a dat acordul. A spus să rămână fetița la noi. Vremie și-a dorit ca această fetiță să rămână în țară la această familie unde a fost crescută de la un an și două luni până la 9 ani. Când s-a întâmplat asta? Acum câteva luni. Când a început procedura de adopție. Când a început procedura de adopție, deci în prima zi. Eu știu că era nevoie și de acordul părinților, dacă ei există. Păi dar au decăzut-o din drepturi. Poate altele sunt legile la mehedinți. Da. Mai avem un telefon. Bună seara. Bună seara. Sunt din același oraș cu domnii. Îi știm de când au crescut fetița, au crescut-o ca pe copiii lor și nu e normal să se întâmple așa ceva, având în vedere că au investit în el și acum se poate să îl ia așa de la sânul mamei. Da, asta spuneam și noi. Poția din Baia de Aramă nu ajută cu nimic, să știți. Reguli cu ei. Dacă nu poate să-ți faci joc de copil, de sufletul unui copil care oamenii l-au ridicat și au avut grijă de el. Da, i-am crescut mai mult, ca mai bine ca pe copiii noștri, trebuie toată lumea să înțeleagă. Deci toți s-au crescut la o lasă ca frații, nu s-a făcut diferență că e de la casa de copii. Da, am înțeles asta. Mie mi-au explicat dânsii că atunci când au avut ei copii mici, n-aveau situația de acum. Și copiii lor naturali le-au crescut altfel, mai greu decât au crescut ăștia actuali. Exact, și toată lumea știe lucrul ăsta. Iar acum sunt bine financiar până la urmă. Deci nu se poate să acceptăm o hoție în asemenea hal. Că trebuie să se ia niște reguli. Vă mulțumim. Ar trebui să existe niște reguli și ar trebui să se ia și niște măsuri, dar cine să le ia dacă toți sunt acolo imposibil într-o încrângătură, dacă toată lumea după se cum pune la o lanță, nu se poate ca hoția să câștige. Așa ar trebui, să nu câștige hoția, dar pentru asta este nevoie de... Este nevoie de chitanță la cei 5.000 de euro. Nu de chitanță. De chitanță, mă. Nu, este nevoie și de puțină solidarizare, zic eu. Bine, asta adică e altă poveste. Oamenii sunt alături oameni de care... toată familia și cu siguranță vom fi alături oricât va fi nevoie. Da, vă mulțumim. Mulțumim pentru telefon. Cu numai puțin ca să vorbesc în regie cu băieții. Să pregătiți, vă rog frumos, video ca să vadă lumea reacția fetei când a venit familia care se pregătea să o adopte. Băi, Irina, plecând de la premisa că oamenii aia sunt foarte bine intenționați și chiar vor să iau un copil, al treilea copil, numai puțin. Băi, în momentul în care vii și vezi o astfel de reacție la un copil, bă, te lipsești, mă. Da, asta una la mână, doi la mână. Te mă, și ia copil mic.
la un an, doi, că nu știe. Și atunci gata. Unde e la 8 ani? Copii care nu sunt dați în clasament, adică ăia care sunt ținuți ca animalele în centrele. Deci sub degetul toți și dau din cap. Despre aia e vorba, Irina. Fiindcă acolo angajații, spun eu, nu-și dau silința, că la un dat devine rutină. Nu-și dau ei silința cu copiii, aproape să le dea în gură și de alea. Să fii tu sănătoasă, ce viață au. Ai o viață de câini. Nici nu terminasem cu Sorina, trebuia să mi-o dea prin tribunal, adică nu se terminase hotărârea definitivă la tribunal. Învoire. Și am luat-o, m-au sunat de la centru de acolo, doamna Carmen, ca să fac bilet de învoire să o iau pe Sorina, pentru că a rămas foarte supărată că Andreea plecase cu o săptămână înaintea ei. Deci din prima zi i-am dus-o pe bușă, i-am dus-o plasă cu haine noi ca să o schimbe, că să-i dea haine noi pe ea, că nu avea niște pantaloni scurți și era foarte frig iarna, decembrie. Erau rupți și era frig, soarele lor era vânete de frig acolo. Când m-am dus cu bilet de învoire, să luate bilet de învoire de Crăciun, de sărbători, nu i-am mai găsit nici hainele, nici păpușa, absolut nimic ce i-am dus fetei. Am găsit-o la fel îmbrăcată cu hainele lor rupte și nimic ce i-am dus eu. Trebuia să mă duc în oraș să-i cumpăr haine ca să pot să îmbla pe față, să o iau acasă cu bilet de învoire. Da. Mai avem un telefon, că sună foarte mult și după luăm și materialul. Bună seara! Bună seara! Noi vă auzim! Mă auziți? Da, vă ascultăm, vă rog. Bună seara, cunosc această familie, învățătoare sunt și eu. Deci, credeți-mă, m-a lăsat fără cuvinte. Cum poate statul să-și bată joc de așa o familie? Adică această fetiță este crescută în cele mai bune condiții. Deci poate mult mai bine este crescută fetița asta decât copiii personali. Cum poate să-și bată statul de așa o familie, de așa o fetiță? Nu mă puteți gândi. Deci nu există lege în țara asta. Dumnezeu, sunt în plasamente, în atâtea centre de plasament. Cum vă puteți, deci și dumneavoastră și oricare, deci această familie să facă, domnule, un meeting la nivel de Baia de Aramă, la nivel de localitate. Deci nu se poate să luați copilul din sufletul familiei. Păi nicio televiziune din Mehedin nu au vrut. Ascultați-mă, nicio televiziune, RTS-ul, Tele2-ul, nicio televiziune, au blocat toate posturile. Nu vor să... Noroc că am ajuns aici la Târgu Jiu, unde niște oameni cu suflet mare încearcă să difuzăm, să vadă autoritățile de la București ce se întâmplă. Este dezastru în sistemul acesta, în Drobeta Turnu-Severin, la protecția copilului. Se spune că se vând. A venit un psiholog în momentul când eram la comisie și a spus, domnule, ei se vând copii cu 5.000 de euro din centru, care noi nu aveam nicio legătură, ei nu știam. Deci, eu știu o familie și nu vreau din nou Bârcea. Nu mă interesează, deci stat să se gândească că sunt atâtea copii în centre de plasament care doresc să aibă o familie. Cum poate să ia o fetiță din familia asta? Învățătoare sunt și eu la rândul meu. Auzi la rândul că se duseră astăzi la școală la fetiță. Gândiți-vă prin ce traumă pe fetița cealaltă, fără sa, că până la urmă sunt ca surori gemene, au crescut împreună. Deci nu se poate să-și bată joc așa. Iar familia să facă ceva pentru, la nivel de oraș Baia de Aramă, micuțul oraș Baia de Aramă, suntem toți alături. Ne vom strânge toți acolo duminică, doamnă. Stabilim o oră, poftim sau o dată când spune și venim și de la Târgu Jiu, venim și de la Medin, venim de peste tot. Natalitatea este în scădere dramatică. Mulți 10 inși pe lună și se naște poate unul la unul. Dar cine e tânsa? Învățătoare în școală? Învățătoare, dar nu știu cine e, că nu dăte numele. Doamna, deci nu se poate să lăsăm un copil să-l ia din sânul familiei. Deci un copil care este crescut poate mai bine decât copiii personali, copiii naturali. Da, vă mulțumim. Deci să punem pânzele albe, suntem alături de ei cu micul mare, credeți-mă. Colegii fetitei respective îi traumatizează la școală. Imaginați-vă ce simt copiii aia la școală, în ritmul ăsta. Se sperie că vine și ia copilul și îl duce la America. Pentru ce? Noi suntem centru de plasament alți copii? Mulțumim mult pentru telefon. Da, scrie cineva, văd că avem foarte multe telefoane, dar sunt multe telefoane. Sunt, că se aude din mesaje unul după altul. Iată, sunt solidari, probabil cunosc și familia, cunosc și fetițele. Haideți să vedem și materialul, să vedem care a fost reacția fetiței în momentul în care familia care urmează să o adopte a venit să o ia. Psihologul, da? Trei mașini de poliție, pentru domne. Că cei de la Direcția pentru Protecția Copilului, dacă sună avocatul cumva, da, au făcut niște evaluări, s-au făcut niște teste de compatibilitate și trebuia ca luați numărul din regie. Fetița să fie pregătită în momentul în care vine cineva să o ia, adică se fac niște pași. Numai că ceea ce au făcut cei de la
Direcția pentru protecția copilului Mehedinți este de fapt o traumă, o traumă pentru copilul care ar trebui dat spre adopție, luat din familia care îl crește din 2012, atenție, de la nici un an, un an și două luni. Acolo unde s-a integrat, acolo unde mai are o surioară adoptivă, acolo unde familia voia să definitiveze la rândul ei procedurile de adopție și trimisă în America. Hai să vedem, să vedem și materialul ăsta. Sistemul e prost. Plecăm imediat, plecăm. Noi plecăm, da? Te liniștești? O să-mi fie zi. Venirea să stăm de fapt cu mami și plecăm. Gata, Florina, de la mami, gata. Astăzi mergem, mami, la spital, de mami, din la spital, da? Mâine, ce înțeles că sunteți chemată în comisie? Da. Mami, nu... Și sunteți chemată și cu fetița? Nu. Fără, doar dumneavoastră? Da. Mă, la mușină. Ce o să mai fac? Să mă bagi cu fetița și fii, am plecat toată. Mami, nu vreau. Da, poate risca să vă primeți atestatul, mă, că știu să-mi rog. Asta știu de la mine, din nou, cum mă spune. Mami, nu vreau. Deci, cu asemenea oameni, nu-i contrastă sistemul ăsta. Mami. Deci, m-au luat cu salvarea, cu bine, dar liniștiți-vă, liniștiți-vă. Și urmă s-a dus și a pus, avem doctor de marcă, cum s-a dus avocat medicat și a umblat cu mașina prima aia. Ca să nu mai fie, să vină la rapoarte. La poartă s-a făcut. Deci, copilul ăsta niciodată nu s-a atașat de oameni. De-a încercat să o liniștiți. Este un dezastru ce se întâmplă încă la noi în România. Deci... Dar fetița atât spunea, sau spunea continuu, da, că nu, mami, nu vreau să plec. Nu vreau să plece, cum să plece? Dar îi propusese cineva să plece sau ce da, se întâmplă? Da, venise un asistent social de la Severin și cu doamna asta, psiholog, care a venit. Că dorea să o ia, și că nu erau ce... trei mașini de poliție de la Severin venite cu un domn care spunea, ne amenința, o să vă arăt eu o probă, vă iau cu forța. O să o iau cu forța, da. Și tot vă iau. Dar cine zicea treaba asta? Poliția de la Severin. Dar ce cap de plută el să zică treaba asta? Eu nu înțeleg. Băi, eu când văd câte unde asta, deci dă exces de zec de un polițist, puțin. Da. Deci fii atent și tu. Ei nu înțeleg fenomenul, el ca polițist, să tragă dracu doamne iartă-mi din gură, să-mi gase pe ea, să-și facă treaba. El se găsi el pe acolo, viteazul, că mi-a văzut și mie în curte, mă avea puțin el și cu cătușile, nu l-ai văzut, mardoiule? Da. O speria fetița. Bă, n-am văzut așa ceva, că nu se avea la capul ei, crede-mă. Dar și ne-a amenințat că o să vină cu forța și o să ia fetița. A făcut fetița pisul pe ea, a vomitat. A chemat salvarea, că era un... Fetița a intrat în panică. Era, le-au fost frică, au chemat salvarea cei de la protecția copilului ca să vină să vadă că era atât de... Fetița a crezut că se întâmplă ceva cu ea și intră pușcărie. Să vorbesc mai relaxat. În momentul în care am ajuns la ei acasă și am stat de vorbe, am luat pe fiecare în parte, inclusiv pe aia mică, inclusiv o vecină după aia la parte. Am stat așa ușor ca să văd, să nu fi cumva ceva cu zucoață albă, mă gândeam eu, știi? După care am început referințe ca să știi și în interior mă lai la mei dinți. Și gata, am aflat filmul, s-a confirmat, așa este. M-ai înțeles? Asta este, cum să spun, inuman, nu mai discutăm de lege aici, nici nu mă interesează pe legile. Îți spun sincer, deci nu mă interesează oricum, nici pe ei nu interesează legile. Puțin că legile astea trebuie să Elina, fie, oricum, când spui clar că legea, trebuie să faci... Eu știu că sunt mai multe, că sunt legi, că păi avem sunt interpretabile și ele, doamne iartă-mă, de legi. Primează legea care este în avantajul și în interesul copilului. Este logic. Da. Dacă o persoană este pusă incompetentă la într-un sistem de acesta, adică stai numai că așa s-a angajat, stai niște mai majoritate, nu te gândi că ai competență prea mult. Acolo lucrezi cu ce ai, cineva. Cineva, deci a spus, domnule, nu este de vină acești oameni care au solicitat adopția. Incompetența, deci managerul de caz nu trebuia să scoată această fetiță. Exact. Ea știind că sunt este integrată într-o familie, în centrele, este iubită, este centre. Educată, este tot ce vrea, tot ce își dorește această fetiță. Deci e dusă la 4 km cu mașina personală la școală. A fost dusă 2 ani de zile la grădiniță. Deci este dezastru. Hai, dați-o la un telefon. Da. Este dezastru. Alo? Alo, bună seara.
Alo, bună seara. De la Baia de Aramă, Stanislav mă numesc. Vreau să vă spun, cunosc acest caz. De 4 ani de zile cunosc fetițele. Sunt la aceeași grădiniță și la școală cu fata mea. Aceste fetițe sunt îngrijite foarte bine și iubite, nu numai îngrijite, că îngrijite pot fi de văzul lumii, dar sunt foarte iubite de toți membrii familiei. E nedrept. E nedrept pentru că știm și noi că fetița nu a avut perioadă de acomodare cu americanul. Când și unde a avut? Da, văd că ne scrie, ne cerem scuze, ne tot scrie lumea că avem telefonul închis, nu e închis. Nu e închis, dar sună continuu și probabil mereu este cineva care așteaptă. S-au întâmplat foarte false, doamne, nu știu ce se întâmplă, dar vă rugăm să faceți ceva, să ne unim, să plecăm pe un drum toți, să rămână în această familie fetița. Da, mulțumim pentru... Asta am avut de spus și vă rugăm să aveți grijă și de comunitate. Noi mulțumim pentru telefon, să știți că noi mai mult decât să relatăm, decât să, spunem ce se întâmplă și decât să le dăm dumnealor posibilitatea să își spună povestea, nu putem face. O să angrenăm și noi asociația, dar, așa mică cum suntem, și o să, să ne deplasăm și în plus de asta o să facem la documentația și cu avocați o să vorbim și noi. Încă o dată, îmi cer scuze, spuneți că e telefonul închis, nu e închis, nu doamne, sunați și șase și odată. Cineva sunați să sună continuu. Ce să facem și noi? Avem o singură linie, că n-avem banda a doua. Da, nu știu, dar îmi spun colegii că mai e cineva pe fir. Hai să mai discutăm și te rog să mai rulez pozele, vreau, cu copila, de când a luat-o femeia și cum, cum arată acum. Să mai margă pozele pe ecran în timp ce noi mai discutăm pe aici, Irina. Dumneavoastră mai au multe de spus, să știi. Uitați, aici este prima zi când am luat fetița, această fetiță, deși și celălaltă, ca să vadă lumea, am luat, deși aveam o familie, aveam doi copii, o fată și un băiat, ne-am hotărât să adoptăm această fetiță. Deci cea de jos, două, cea de jos, cea de jos am adoptat-o, pe cea de jos rugăm să dea, uitați-o pe această fetiță, era lipsită de afecțiune, ascultați oameni buni, când le-am luat. Deci am crezut că este pur și simplu cu probleme. Ne-am dus la doctor, deci dădea din cap, deci mâna o ținea foarte, foarte rău. Am zis că are probleme la mână. Având lipsă, acești copii erau tratați cu indiferență. Cu indiferență, pur și simplu. Erau nemâncați, erau ne... Era unde? Dezastru. De unde ați luat-o dumneavoastră? De la protecție, la centru, la Drumeta Turnu Severin. Da, din ce? Acum știți câți copii sunt acolo? Nu știu, copii care nu sunt dați în plasament. Cred că sunt foarte mulți. Să vă spun, acolo când am fost să le iau de acolo ce am văzut, deci am văzut, era un copil de 4 luni care a ajuns în zonă la noi, la Mărășești. Deci ca să te duci să iei un floștomoc de cârpă, să-l uzi la ghiuvetă și să vii la un copil de 4 luni, să-l ștergi așa pe față, așa ceva nu-i de... Deci nu cred așa dezastru. Ceva. Este un și din câte sticle erau acolo, de, cu biberoane, cu lapte pe masă, deci cu toate, cu o singură sticlă, mergeam de la unul la altul, laptea... Dădea la toți copiii să mănânce cu un singur biberon. Da, și erau toate sticle puse pe masă cu lapte. Deci eu cu ochii mei am văzut. Eu am rămas crucită când am văzut ce e acolo. Da. Avem prin telefon și avocatul familiei Șărămăt. Nu știu dacă ne auzim. Bună seara! Bună seara, m-auziți? Da, vă auzim acum. Bună seara. Spuneți-mi, vă rog, pentru că dumneavoastră v-ați ocupat de acest caz din momentul în care au apărut problemele și știm că s-a mai terminat un proces. Acesta din urmă este definitiv. Cam care a fost așa, dacă ați putea să fiți concis, cam care a fost firul acestei povești destul de încâlcite, ca să înțelegem și noi, juridic vorbind, că ne-au povestit dumnealor încă de când au luat fetițele până acum ce s-a întâmplat. Juridic vorbind, ultima hotărâre și cea mai importantă prin care s-a deschis, de fapt, procesul de adopție este din 2017. Conform legii privind procedura adopției, timp de un an de zile, cei de la Direcția pentru Protecția Copilului și Asistență Socială Mehedinți trebuia să caute un adoptator în România. Numai dacă în intervalul acesta de un an de zile de la această hotărâre definitivă nu se găsea un adoptator în România, numai atunci putea fi scoasă fetița spre adopție internațională.
dar hotărârea definitivă din 2017 nu era necesar ca după ea să fie introdusă în adopție internațională, pentru că era această familie, respectiv doamna Șărămăd Mariana, asistentul maternal, și soțul acesteia, unde minora locuise timp de 7 ani de zile. Adică minora a fost luată din centru de plasament și dată în plasament printr-o hotărâre judecătorească din 2012 a asistentului maternal Șărămăd Mariana. De atunci au trecut 7 ani de zile. Fetița a învățat la dumnealor în casă, a învățat să meargă, a învățat să vorbească, a învățat să mănânce, a învățat să se poarte, pentru că dumnealor, nu știu dacă v-au spus, în momentul când a fost luată din centru de plasament, fetița avea grave sechele și probleme psihice din cauza lipsei de afecțiune. În fine, astea au trecut, dar vorbesc pe lege pentru că asta e obiectul discuției. Legea privind procedura adopției instituia în sarcina reprezentanților direcției și în special a managerului de caz și a celorlalți obligația de informare a familiei Șărămăt, în special a soției și a domnului Șărămăt, acolo în studioul noastră, procedura de informare care se face scris. Adică cei de la direcție erau obligați să vină acasă la dumnealor și să le spună, primul punct, copilul a fost scos spre adopție conform hotărârii judecătorești numărul cu tare din data cu tare. 2. Conform legii aveți prioritatea de adopție pentru că în ultimele 6 luni de zile, în caz de față în ultimii 7 ani, copilul locuise cu dumneavoastră în casă. 3 la mână. Termenul în care dumneavoastră puteți să vă exercitați acest drept de prioritate. 4 la mână. Trebuia să le aducă la cunoștință consecințele unui eventual refuz de adopție. Da? Și cu toată această procedură și cu toată această informare trebuiau întocmite anumite înscrisuri. În speță un proces verbal care să fie semnat de reprezentanții direcției și de către doamna Șărămăt. Acum, oamenii de acolo sunt total lipsiți de profesionalism, nu pot să facă dovada nici în ziua de azi că au respectat această procedură legală. Acest proces verbal de informare nu există. În timp, în schimb, s-au dus peste doamna Șărămăt acasă și au pus-o să scrie pe genunchi, cum ar veni, o declarație holografă, chipurile că le-ar folosi lor la direcție, fără să explice de ce se dă această declarație, care e rolul ei, unde va fi folosită, care sunt consecințele. Și cu această declarație, dumnealor au deschis după aia procesul de adopție și s-a ajuns la această familie din America. Acum, familia adoptatoare, cei doi soți Săcărin, au dublă cetățenie și au făcut procesul de adopție. La Tribunalul Mehedinții, instanța de fond, au pierdut procesul cu o motivare, spun eu, temeinică și legală. Adică arăta Tribunalul Mehedinți foarte clar că reprezentanții direcției de la Mehedinți nu au respectat procedura. Adică nu au întocmit aceste procese verbale și nici nu au așteptat acest termen de un an ca să vadă dacă optează cineva, dacă găsesc pe cineva în România. Adică au urgentat această procedură ca să o scoată spre adopție internațională. Hotărârea cu toate acestea a fost desfințată la Curtea de Apel Craiova. Acum am niște informații în premieră, dar aș vrea, dacă puteți, cineva după aceea, să faceți o nouă emisiune și să le divulgăm, pentru că n-aș vrea să divulg acum, mâine vom depune o plângere penală cu privire la ele. Ce vreau să vă spun, eu sunt pe drum, acum am plecat de la Baia de Aramă, vreau să vă spun că în această dimineață părinții adoptivi, soții Săcărin, cei care au dublă cetățenie, au intrat în școala unde învață minora Sorina, însoțiți de o persoană care nu avea nicio calitate acolo, și au început să țipe pe holuri, s-au dus în biroul directorului colegiului din Baia de Aramă și au început să amenințe. Fluturau acea hotărâre definitivă de la Curtea de Apel Craiova, conform căreia dumnealor sunt părinți adoptivi și pe fată o cheamă Săcărin Sorina, amenințând directorul colegiului cu privire la faptul că îi vor face plângere penală, că împiedică executarea unei hotărâri.
Ulterior s-au dus în clasă peste învățătoare și au început să amenințe și să țipe împreună cu persoana respectivă care i-a însoțit și să o amenințe inclusiv și pe învățătoare că îi vor face plângere penală că obstrucționează justiția. Văzând aceste lucruri, directoarea i-a chemat în biroul dumneaei și a sunat la poliție. Adică ce vroiau soții Săcărin să facă astăzi? Să ia copilul cu forța din clasă, în timpul orelor. Doamna director de la doamna Dunărințu, Mihaela, directorul colegiului din Baia de Aramă, cu tot profesionalismul de care a dat dovadă, în secunda a doua a sunat la poliție și a chemat ofițerul de proximitate care s-a prezentat în biroul dumneai, i-a expus situația pe larg și a expus cadrul legal. Adică, copilul este de la 8 la 12 la cursuri, la ore, la colegiul din Baia de Aramă. Cât timp este la ore, de acest copil răspunde școala, răspunde colegiul. Și le-a spus foarte clar că nu pot în acest interval să ia copilul de la școală. S-au dus după aceea peste învățătoare văzând că nu pot legal să ia copilul și să țipe și să urle. Vă dau o informație în premieră. Copilul i-a văzut pe american pe holuri și efectiv a făcut o criză. Copilul este... eu am luat legătura și cu un executor, vă spun și treaba aceasta. Se poate constata, copilul este efectiv traumatizat de frică că va fi luat și dus împotriva voinței lui în America. Deci, în ciuda oricărei prevederi legale, dumnealor au intrat într-o instituție de învățământ unde nu aveau nicio calitate până astăzi și cu forța încercând să ia copilul de la ore. Li se expune cadrul, li se expune cadrul legal și cu toate acestea insistă. Acum, au amenințat-o pe doamna director în sensul că, domne, noi nu avem nevoie de acte ca să transferăm copilul în America. Discutând, doamna director le-a explicat. Orice copil poate fi mutat dintr-o o instituție de învățământ în altă instituție de învățământ, dar este nevoie de întocmirea de documentații între cele două instituții, pentru că dacă îl iei și efectiv îl retragi de la Baia de Aramă, este considerat abandon școlar. Domnii Săcărin au făcut pe inteligenții și pe aceeași atitudine, spun că dumnealor o duc la școală la New York și că nu le trebuie nicio hârtie de la Colegiul Baia de Aramă. Acum nu știu dacă știți, dar Colegiul de la Baia de Aramă are în derulare proiecte și colaborări cu instituții de învățământ din Elveția, din Germania, adică din toată Uniunea Europeană. Colectivul de acolo, colectivul profesoral în frunte cu doamna director, chiar sunt niște oameni devotați profesiei și știu ce fac. Ăștia au venit ca să-i sfideze, însoțiți de o persoană, încă o dată vă repet, n-avea nicio calitate, cu țipete, cu amenințări, cu șantajuri. Domnul avocat, dacă îmi permiteți, Ivan, să intervin doar o secundă. Eu am vorbit până să intru în direct cu cineva la Baia de Aramă și mi-a dat o informație cam care a fost cea de-a treia persoană care a însoțit, de fapt, americanii. Și am înțeles că a fost un avocat. Zic bine? Dom'le, nu s-a depus nicio delegație de avocat. A fost un avocat, n-a depus delegație și este soțul unei judecătoare la Curtea de Apel Craiova, colegă de birou cu cea care a judecat speța dumneavoastră. Asta trebuie să o verificăm. Eu mi-asum ceea ce spun. Am vorbit exact în emisie cu vreo 10 minute cu cineva la Baia de Aramă, după am sunat la Craiova și mi s-a confirmat. Deci chiar pe tema asta zici dumneavoastră că merge o plângere penală pentru abuz, fără discuții, chiar și pentru șantaj. Da. Apoi, ca să vă discutăm de procedură, inclusiv săptămâna asta ați arătat filmările cu fetița când plângea acolo și era disperată. De ce s-a ajuns acolo? Pe 20 mai cei de la direcție au descins, cum ar veni ca mascații, la domiciliu minorei, acum la domiciliu doamnei Săcărin. Și să intre în curte cu poliție, cu scandal, să ia fata. Doamna Șărămân Mariana le-a permis accesul în curte
celor de la direcție și poliție. Există un proces verbal făcut de șeful poliției Baia de Aramă, din care rezultă că nu s-a opus, dar le-a cerut să vină cu un executor judecătoresc. O să vă spun după aceea ce este rolul executor judecătoresc în această fază. Văzând că nu poate să ia fata, că fătița nu vroia, v-ați văzut cum a reacționat, în data de 21 a doua zi, la 7 seara, au venit cu 3 mașini de poliție. Mai mare scandalul, cei de la direcție, să ia fata. Din nou doamna Șărămăr le-a deschis ușa, i-a primit în curte și i-a rugat, domne, intrați decât un ofițer de poliție ca să nu speriem copilul. Pe cine trimite direcția ca să vină să ia copilul? Un psiholog și un alt asistent maternal care n-are nicio legătură cu cazul ăsta. Se vede din imagini, pentru că eu am văzut filmările in extenso, complete, se vede din imagini cum acel asistent maternal și cum psihologul, în loc să discute și să concilieze minora, o amenință pe doamna Șărămăt că lipsește minora de libertate, că săvârșește o infracțiune. Se vede pe imagine un alt polițist de la Severin care țipă peste gard și amenință că le arată el că ia copilul cu forța. Și se vede tot pe imagine cum doamna Șărămăt le explică că i-a arătat minorei hotărârea de la Craiova, că i-a explicat ce presupune această hotărâre și minora a înțeles, dar că nu vrea, că nu e chip. Acum, de ce spune doamna Șărămăt să vină cu executor? În codul de procedură civilă este o dispoziție legală expresă care spune așa: hotărârile judecătorești definitive cu privire la minori se execută prin executor judecătoresc. Asta e prima. Și a doua spune așa: nu se pot executa cu forța. Ele sunt în strânsă legătură, adică tu trebuie să vii cu executorul pentru ca să fie autoritatea statului, de fapt executorul reprezintă autoritatea statului, să se convică că minorul nu e luat cu forța împotriva voinței lui. Domnii Săcărin, ce au făcut astăzi? În loc să se ducă la executor, s-au dus la școală pe poziții de forță. Trebuia să se ducă cu hotărârea de la Craiova la un executor și cu un executor să respecte procedura legală. Adică executorul făcea contract cu ei, vedea hotărârea și în termen de 10 zile convoca creditorii obligației care sunt soții Săcărin și debitorii obligației pe doamna Șărămăt ca să aducă copilul. Întâlnirea putea să fie chiar la domiciliul doamnei Șărămăt sau la biroul executorului. Acolo, în astea 10 zile, după 10 zile, mergeau soții Săcărin la întrevedere și doamna Șărămăt cu minora de mână. În această împrejurare, executorul întreabă minora, fără ca nimeni să vorbească peste executor. Îi spune pe nume Sorina sau copilul sau puiule, cum vrea. Uite, hotărârea explică și întreabă: vrei să mergi în America cu soții Săcărin? Dacă copilul a spus nu, executorul spune: gata, este suficient, face un proces verbal, sesizează direcția și instanța de judecată pentru a se începe un program de consiliere a minorei. Ei de ce nu procedează conform dispozițiilor legale? De ce nu merg la un executor? Pentru că ei știu că fetița nu vrea să meargă cu ei, pentru că fetița are o repulsie față de ei, pentru că fetița este atașată de familia Șărămăt, pentru că doamnei Șărămăt îi spune mamă, pentru că domnului Șărămăt îi spune tată, pentru că copiilor naturali ai soților Șărămăt le spun nană și soră, pentru că ele se consideră două surori, pentru că merg împreună la școală, pentru că au mers împreună la grădiniță, pentru că se îmbracă la fel, pentru că dorm în același pat, pentru că au fost botezate împreună și pentru că zi de zi se trezesc una lângă alta de 7 ani de zile. Ei știu treaba asta și știu că dacă merg la un executor, un executor va constata treaba asta și nu poate să le dea copilul. Și atunci ce fac? Vin pe poziții de forță. Domne, eu vă spun o chestiune. Dacă era o femeie nepregătită sau o femeie slabă de înger, o femeie care nu cunoștea legea și procedura în locul doamnei director de la colegiul din Baia de Aramă, le-o dădea de frică, ascultați-mă.
Deci norocul oamenilor a fost faptul că la școală acolo doamna director a fost un om competent care a cunoscut cadrul legal și care a procedat cum trebuie conform legii. Pentru că altfel ăștia veneau cu forța și o luau și nimeni nu vedea cum copilul ăsta se zbătea așa cum se zbate pe filmările care le-ați văzut dumneavoastră acolo. Pe acele filmări în curte, înțelegeți? Și cum le explică și de față cu minora, că minora știe și cum minora spune nu vreau să mă duc, mami, nu vreau să mă duc. Adică ce nu înțelege țara asta? Și ce n-au înțeles magistrații de la Craiova? Că nu mi-e frică de nimic. Știi ce n-au înțeles? Că relația dintre un copil și mama lui nu depinde de o hotărâre judecătorească. Poate în acea hotărâre judecătorească tatăl și mama lui Sorina sunt soții Săcărin. Dar aia e o hârtie. În realitate, pentru orașul Baia de Aramă, 6.000 de oameni, pentru colectivitatea locală, dar cel mai important în sufletul fetiței ăștia, tatăl și mama ei sunt Șărămân Mariana și Șărămân Vasile. Și cu asta nu putem să schimbăm, cu privire la asta nu putem să schimbăm nimic. Și știind chestiunea asta, vin pe poziții de forță și de șantaj. Intră peste învățătoare, intră peste directoare, cu o persoană care nu are nicio calitate și tipă și amenință. Cu ce amenință? Cu plângeri penale. Și vă rog să observați că săptămâna asta, că aici vreau să ajung, îi depun și formulează împotriva doamnei Șărămăt o plângere penală pe lipsire de libertate. Cum să lipsească doamna Șărămăt Mariana de libertate pe fica ei? Ca să dovedesc faptul că o astfel de împrejurare nu există, am solicitat Serviciului de Asistență Socială din cadrul primăriei Baia de Aramă și vreau să vă spun că autoritățile locale sunt efectiv implicate în cazul respectiv, autoritățile locale de la Baia de Aramă, în funcție cu primarul, domnul primar Dumărințu Rafael, în frunte cu domnul primar, cu toți ceilalți funcționari, sunt implicați și ne-au acordat absolut tot sprijinul. S-a făcut o anchetă socială în domiciliul dumnealor cu privire la această fetiță, efectiv pentru perioada după ce s-a pronunțat hotărârea definitivă de la Craiova la zi. Și s-a constatat că fetița este îngrijită ca și înainte, că nu-i lipsește nimic, că este dusă la școală în fiecare zi, că își face temele, că învață cum trebuie, că are rezultate bune, că în continuare stă în bancă cu surioara ei, că în continuare este adusă la școală de mama ei și luată de mămica ei la școală și că este foarte bine. Cu această anchetă socială, totodată am luat o caracterizare de la învățătoarea dumneaei, din care rezultă că copilul este îngrijit și ținut în continuare în condiții extrem de decente. Ei ce au făcut? Fac această plângere penală și uzitează acest mijloc legal pe post de șantaj. Adică au zis, domnule, stai că e stat plângere penală pe lipsire de libertate cu o sprijin. Eu am dovedit cu aceste hârtii că nu există o lipsire de libertate, că minora Sorina nu este abandonată, că nu este lipsită de, de îngrijire, că nu este într-o stare de pericol iminent. Apoi, cei de la direcție, știind în continuare, pentru că se puteau duce la executori și cei de la direcție, știind în continuare procedurile legale și știind că nu au dreptul să o ia cu forța pe minoră, fac și ei plângere penală împotriva lui Șărămăt Mariana și mai mult de atât fac o cerere pe care o adresează Tribunalului Mehedinți, prin care solicită să mute minora în plasament de urgență. Adică să o ia din casă de la Șărămăt Mariana și să o ducă în unitatea în centru de primire urgențe al minorilor de la Severin. De ce? Pentru că în centru de primiri urgențe nu mai vede nimeni ce face. Acolo totul e ocult. De acolo pot să o ia cu forța împotriva voinței ei. Adică oricât ar plânge minora Sorina, cum plânge pe imaginile respective, și oricât ar face pișul pe ea de frică, pentru că copilul a făcut pișul pe ea de frică când a intrat poliția în curte, oricât ar face pișul pe ea, ei o vor lua cu forța. Și odată dusă în America, nimeni nu va mai aduce de acolo și nimeni nu va vedea dacă eventual va fi supus unor abuzuri. Solicită direcția ca să se mute în regim de plasamente urgență în centru de primire urgente. Și pierd procesul, au pierdut vineri. Ca să vă spun așa în sinteză, fără articole de lege, în sinteză, un copil poate fi pus sub măsura plasamentului în regim de urgență, spune legea.
doar în situația în care este abandonat, abuzat, lipsit de ocrotire sau într-o situație de pericol iminent. Păi copila asta, așa cum rezultă, v-am spus, din anchetele sociale făcute de Primăria Baia de Aramă, din toată colectivitatea știe, copila asta este iubită aici unde este ea, este îngrijită ca în prima zi, este în continuare un membru al colectivității din Baia de Aramă. Ei, și atunci vă întreb eu, cum să vii tu astăzi la școală și să tulburi efectiv minora? Păi tu ești părinte, când procedezi așa? Adică ce ar fi vrut? Să o ia cu forța din timpul lor, să o scoată, să o bage probabil într-o mașină, să o suie într-un avion și să fugă cu ea din țară? Cum e posibil așa ceva? Păi noi nu avem lege aici în țara noastră? De ce nu se duc la un executor judecătoresc? Copila este traumatizată. Vă mai spun că am fost și am făcut o cerere și va exista o manifestație publică la Baia de Aramă cu privire la acest copil. Când? Primăria Baia de Aramă am tot sprijinul acordat de autoritățile de acolo, pentru că dumneavoastră de la Gorj și nimeni din țara asta nu cunoaște mai bine situația acestei minore decât cei din colectivitatea locală. Când aveți manifestația? Îmi cer scuze că intervin, fiindcă vreau să venim și noi. O să vă anunț când vor fi toate aprobările obținute. Nu vreau să fac nicio afirmație deocamdată, dar veți fi înștiințați, pentru că va fi o chestiune publică, nu avem nimic de ascuns. Vreau să vă spun că pe 20 mai și pe 21 mai, când cei de la direcție au venit ca mascații peste doamna Șerămăt acasă și peste această minoră, în curte la acești oameni au intrat oameni din stradă, locuitorii ai orașului Baia de Aramă, locuitorii ai satului Năgoiești, au intrat în curte și au început să țipe la poliție și să țipe la cei de la direcție, cum e posibil să traumatizeze minora, cum e posibil să o ia cu forța. Deci, domne, oamenii din stradă au intrat în curte. Oamenii din stradă. Un bătrân chiar a sărit acolo și de-abia a fost oprit ca să... Deci tot în ideea de a bloca. În esență, ca să fie totul cât mai simplu, oricine poate îndeplini condițiile să adopte un minor. Dar argumentul esențial și ceea ce analizează instanța în momentul în care când cântărește asupra unei hotărâri de adopție este interesul superior al minorului. Și acum eu vă întreb, care este interesul superior al minorii Sorina? Care deja a fost integrat într-o familie. Cu familia în sânul căreia a crescut din de 7 ani de zile, unde a învățat să vorbească, unde a învățat să meargă, unde a învățat să mănânce, unde a învățat să se poarte, unde a dormit în același pat cu surioara ei, unde a fost botezată împreună cu surioara ei, cu Andreea, unde a mers la grădiniță împreună cu surioara ei și la școală, acum îmbrăcate la fel. Deci vreau să aveți în vedere faptul că orice mutare și orice schimbare la vârsta asta pentru un minor poate produce consecințe dramatice și sechele în viața ei. Gândiți-vă că ea este învățată aici cu un mediu social, mediul social de la Baia de Aramă. Ea e învățată cu un sistem educațional, un sistem de învățământ în care a fost crescută, sistemul învățământului românesc. Ea spune mamă și tată soților să rămână și așa mai departe. Cei de la Curtea de Apel Craiova, judecătorii de acolo, ce au spus? Nu, trebuie să fie adoptată de către soții Săcărin, dar nimeni nu s-a aplicat asupra câtorva împrejurări. Soții Săcărin mai au 2 copii. Din ce am văzut pe filmările care s-au făcut în timpul vizitelor acestea de potrivire, copiii soților Săcărin nu vorbesc limba română. Sorina nu vorbește limba engleză. Cum se vor înțelege ei acolo, dacă va fi într-adevăr dusă în sânul familiei Săcărin? Apoi, ea nevorbind limba engleză, cum se va adapta sistemului educațional din Statele Unite? Evident că va fi un outsider. Ea nu poate la 8 ani de zile în condiție, pentru că la noi ăsta e sistemul de învățământ. Limbile străine încep a fi învățate în clasa a doua, așa a fost întotdeauna. Ea nu poate acum să meargă acolo și să se integreze. Cine spune că se poate integra acolo, clar nu o interesează acest copil. Apoi, cum poți
Adică nu poți să spui că un copil, după ce îi spune unei persoane timp de 7 ani, 8 ani de zile, mamă și tată, poate fi luat cu forța de la sânul mamei și tatălui lui și să-i spună imediat a doua zi altei persoane mamă și tată. Eu am văzut niște imagini, video, din timpul vizitelor de potrivire cu această minoră, nu știu dacă le aveți acolo, le puteți difunda, pentru că nu se vede chipul minorii, nu se vede nimic, dar se aude vorbind în prezența soților să cărim și în permanență spune că ea vrea acasă, vrea să meargă la mama ei, nu îi place de soții Făcărin și vrea acasă. Înțelegeți? Apoi, și cu asta chiar închei, vă mai țin 2 minute, pentru că trebuie spusă și treaba asta, doamna Șerămăt Mariana, acolo în studio la dumneavoastră, a obținut acest atestat pentru a fi asistent maternal în 2012. Adică a fost asistent maternal timp de, până anul trecut, timp de 6 ani de zile. Niciodată nu a avut vreo reclamație, niciodată nu a avut vreo abatere disciplinară, niciodată nu a fost sancționată disciplinar pentru probleme de serviciu. Anul trecut, când a apărut această familie Făcărin, tot pe poziții de forță și pe poziții de șantaj, au făcut o plângere la Ambasada Statelor Unite. Ambasada Statelor Unite a făcut plângere către Autoritatea Națională de la București, adică Unitatea Superioară Direcției de la Severin, și a început o anchetă internă la Direcția de la Mecedinți. În perioada aia, eu m-am dus acolo și am cerut o audiență la directorul instituției. Vreau să vă spun că toată lumea era traumatizată cu frica în sân. De frica Ambasadei Statelor Unite, de frica Autorității la București, și s-a demarat o anchetă internă pe acest caz. Acum, și trebuia să scoată un țapi spășitor. Pe cine au scos țapii spășitori? Au scos țapii spășitori pe Șerămân Mariana și au sancționat-o disciplinar. Am zis ok, așa este, nu-i nicio problemă. Acum, după această hotărâre definitivă în 2019, după ce îi fac plângeri penale pe lipsire de libertate și așa mai departe, tot pe post de șantaj, o dau afară de la lucru, deci o dau afară efectiv, este decizie de concediere, fără preaviz, fără a îndeplini niciun fel de formă legală. Au invitat-o la sediul direcției, avea dreptul să se prezinte cu un avocat, este o comisie de disciplină acolo, nu s-a făcut nicio comisie de disciplină, nu s-a făcut nimic, nu i-au dat voie să vină cu niciun avocat, i-au trimis acasă decizia de concediere. Și acum vă întreb, timp de 7 ani de zile, doamna Șerămăt a fost un salariat, un angajat cu o conduită impecabilă, și brusc după 7 ani de zile, când au apărut americanii și au făcut plângeri la ambasadă, doamna Șerămăt este o oaie neagră a direcției de la Mecedin și a fost dat afară. Asta este cauza pe care dumnealor o au, ăsta este războiul pe care dumnealor îl poartă. Dar încă o dată vă spun, sunt niște oameni de bună credință, pentru că nu aveau nicio obligație să primească în curte pe cei de la direcție și nici măcar poliția. Poliția nu are voie să intre la ei în curte decât dacă are mandat. Mandat, exact. Da? Dacă veneau cu mandat, puteau să intre în curte. N-au avut mandat, n-au avut nimic. Și cu toate acestea, Șerămăt Mariana le-a deschis poarta, le-a deschis ușa, au intrat în casă și poliția și reprezentanții direcției. Dacă erau profesioniști și procedau conform legii, trebuiau să vină cu executor însoțit de polițiști. Executorul poate să intre oricând în curte la dumnealor pentru executarea hotărârii. Dar în România, vă spun treaba asta și vă garantez, la ora actuală nu există niciun executor care să execute această hotărâre cu forța împotriva voinței minorului Sorina, pentru că nu îi lasă legea și executorii nu fac așa ceva. E, orice executor va veni în curte va constata faptul că minora are o repulsie față de familia Făcărin, că nu vrea să meargă în America, că vrea să rămână lângă soții și rămân lângă copiii și lângă frații și copiii acestora, pentru că vreau să înțelegeți, oricât ar vrea și rămân Mariana, dumneaei, dacă o ia cu forța pe minoră și o duce la direcție, o dă la Făcărin, dumneaei face o infracțiune, dumneaei face un abuz. Șerămăt Mariana nu poate cu forța să o ia pe această minoră, să o scoată din curte, să o ducă la direcție la Severin, să o ducă la soții Făcărin. Nu poate cu forța.
Nimeni nu poate cu forța împotriva voinței minorului. Dacă o iei cu forța, în momentul ăla minorul este abuzat, în momentul ăla minorul trebuie luat și pus în centru de primiri urgenți, pe plasament. Asta este speța. Am informații, v-am zis, în premieră. Am văzut că ați intrat noastră pe surse în posesia unora dintre aceste informații. Sunt niște semnale, vom aprofunda în legătură cu acest proces. Păi nu că încep să se lege, domnul avocat. În primul rând vă mulțumesc că ați intervenit telefonic și sunt sincer cu noastră. Când am văzut că nu răspunde la telefon, chiar mi-a fost teamă la un moment dat că, nu știu, v-au speriat și pe dumneavoastră că e specific, metodele securistico-comuniste funcționează, știm bine, nici la Severin nu-i departe de Gorj, nici noi n-am fost mai breji, nici toată România, de fapt. Credeți-mă că la un moment dat, chiar mi-a fost teamă, zic, cred că l-au speriat pe om, au sărit mai mari județului pe el, dar vă felicit încă o dată pentru curaj și da, asta înseamnă să-ți exerciți până la urmă profesia de indiferent ce ai fi, în cazul nostru avocat. Bravo! Este foarte posibil să nu fi avut semnal, dar v-am spus, am fost la Baia de Aramă, am cules aceste informații, am discutat cu persoanele care au fost acolo și care efectiv sunt niște victime ale unor abuzuri, ale unor presiuni nejustificate, ale unor forme de șantaj sub forma unor plângeri penale, care mi-au spus aceste aspecte. Mi-a fi plăcut să vin în studio, nu am nimic de ascuns, pentru că știu că nu totul este la vedere, totul trebuie să fie transparent. Am mers, am luat legătura cu un executor, am cerut sfaturi întotdeauna pe lege, nu s-a făcut niciun abuz din partea acestor oameni pe care aveți în studio, dar vă spun încă o dată, dacă nu aveau sprijinul colectivității locale din care provin, dacă nu aveau sprijinul autorităților locale de acolo, de la dumnealor respectiv colegiul, reprezentanții, conducerea colegiului de la Baia de Aramă și reprezentanții primăriei, funcționarii primăriei alături de ei, totul era pierdut. Gândiți-vă că în procesul pe care l-a pierdut direcția vineri, noi nu puteam câștiga acel proces dacă cei de la anchetă socială de la primăria Baia de Aramă s-ar fi speriat, nu ne-ar fi dat sprijinul și nu ar fi făcut o anchetă socială conformă cu adevărul. Pentru că efectiv am ajuns în situația în care ne temem că oamenilor este frică să mai spună adevărul cu privire la acest caz. Și sunt convins că puteau să dea de niște oameni neprofesioniști și astăzi puteam vorbi de momentul ăsta de o fetiță răpită din timpul orelor. Pentru că efectiv părinții copilului își pot răpi copilul. Soții săcărini pot răpi pe minora de acum săcărini Sorina. Pentru că o pot lua împotriva voinței ei din timpul orilor. Deci, de încoată, vă rog să mă credeți că am constatat nemijlocit că există o revoltă în colectivitatea locală, de asta am și făcut cerere și o să fie o manifestație publică. Există o conștientizare din partea autorităților locale, inclusiv de la Poliția Baia de Aramă, se știe despre aceste încercări și aceste abuzuri. Nu e nimic de ascuns. Eu sunt apărătorul, sunt avocatul, doamne, și rămân Mariana, vă spun din capul locului, orice s-ar spune, nu se face vinovată de săvârșirea niciunui abuz, niciunei infracțiuni. Nu există ca dumneaei să lipsească de libertate pe minorul care îi spune mamă, care seara când merge la culcare îi spune mami, te rog, vină să mă pup, sau mami, citește-mi o poveste. Cum poți să lipsești? Păi ia, lăsați-o în stradă pe minora Sorina, lăsați-o în stradă în Baia de Aramă. Să vedem unde se duce. Se duce acasă la soții și rămăt, urcă sus în camera ei, se pune în pat lângă surioara ei, Andreea, fără să-i spună nimeni. Pentru că asta e viața ei, asta e casa ei, asta e familia ei. Înțelegeți? Și nici, o să vă spun în continuare și am mai spus-o, minora Lucan Sorina spune tată și mamă persoanelor pe care în inima ei le consideră tată și mamă. Minora Lucan Sorina nu ține cont de o hotărâre judecătorească, fie ea și definitivă. Și nimeni nu va ține cont de această hotărâre împotriva voinței ei. Dacă ea va vrea să se conformeze acestei hotărâri, este ok și va merge în America. Dacă ea se opune, nimeni nu va lua cu forța. De ce? Pentru că asta e legea. Asta este legea, nu poți. Legea este făcută pentru protecția minorului, pentru ca el să nu fie traumatizat. Din imagine pe care le-ați difuzat astăzi cu un copil, un copil care face pișul pe el, un copil efectiv, se vede în imagine, este terorizat, este terifiat cu frica că va fi luat și dus în America. Ce putere are o hotărâre judecătoască de fie și definitivă?
dar îmi este mie ca profesionist al dreptului de neînțeles cum s-a putut obține o astfel de hotărâre definitivă în condițiile în care magistrații Tribunalului Mehedinți pronunțaseră și motivaseră atât de bine o hotărâre care era justă. Pentru că noi în justiție, în primul rând, trebuie să facem dreptate. Nu facem justiție, facem dreptate. Și hotărârea de la Severin făcuse dreptate, uite că a fost desfințată și s-a câștigat procesul de către Sofie Făcării, da, la o să vedem, Curtea de Apel Craiova. O să vedem ce se întâmplă și după această plângere, că am înțeles, a fost deja depusă sau urmează să fie depusă o plângere mâine la DICOT? Este una mai veche. Este? Nu trebuie venit cu niște detalii, da. Irina, că în fine, avocat, probabil o să se ocupe de asta avocatul familiei. Da. Mulțumim mult pentru precizările pe care le-ați făcut aici. Pentru mine rămâne totuși o întrebare la care nu găsesc un răspuns pertinent, un răspuns de bun simț. De ce domnii de la direcția... Bună seara, direcția... Mulțumim, o seară bună. Mulțumim. De ce domnii de la Direcția pentru Protecția Copilului din Mehedinți nu au scos spre adopție un copil care nu era integrat într-o familie, care nu era dat în plasament, un copil dintr-un centru, adică din mulțimea aia de care nu are nimeni grijă, care este băgată acolo la grămadă și lăsată în voia sorții, Irina, în voia Domnului. Irina, eu cred că, așa cred eu, e mult mai simplu, atâta minte bolnavă au să vii să iei un copil care e gata, format, până la urmă e integrat, e altceva, decât să mergi acolo unde știm că tot... Dar copilul ăla deja conștientizează și copilul ăla... Tu stai ăla, până în ce extreme a ajuns ăla, Irina? Știe că are doi oameni care l-au crescut și pe care îi consideră părinți. Dar tu nu vezi că pe ei nu cum interesează să dacă a luat 5.000 fără nu, clitanță? Trebuie să pleci Irina, de aici, chiar dacă ți este bine, ascultă, că o să-ți dăm noi alți părinți. Ăla a spus că cheltui 30.000, nu? Da. Ăștia spun că au luat 5.000, da, n-au primit chitanța, nu se le-a făcut cumpără, plângere americane. Și nici copii, bă, la noi România de vânzare tot, ce nu înțelegi, Irina. Cu nici cât. Și acolo la liceu, la școală, vine un avocat, soțul judecătorului la Curtea de Apel Craiova, colegă cu judecătoarea care a judecat Speța. Bă, suntem la nebun, suntem tăhăriți în țara noastră pe bune acum. Ce avocat, ce judecătoare ești, mă, tu? Da. Să vii tu mie, să spui tu mie să vă la mine în curte, mă, da. Te duci, bă, că mănânci asfaltul până la Craiova. Ce s-a astea? Păi, stai puțin, că dacă nu oamenii ăștia, supuși, dacă bune, oamenii ăștia în țară, au intrat într-o unitate, da, de învățământ în școală, fără aprobarea cuiva, trebuie să fără se facă o plângere de avocat penală. Încă o dată, pe plângere mâine, să vedem cum scoate el cămașa. Deci astea chiar sunt dosare care o să le urmărim, o să le mâncăm cu dinții. Cum îți permis tu să vii statutar, știind că e soțul unui judecător care lucrează în apel, fii foarte atent. Îți permis ție statutul să faci treaba asta? Tu vii să te înfigi într-o școală să faci astfel de abuzuri, că ești tu cine ești. Irina, nu se poate dacă mai acceptăm astfel de practici și dacă stăm cu capul în jos încă o dată, indiferent că e primul procuror, poate să fie el cine o fi, Dumnezeu de pe cer. Nu se acceptă așa ceva și dacă comunitatea nu ține aproape de oameni, că e Târgu Jiu, că e Mehedinți, că e Cluj, că e unde o fi, nu virtual, fiți foarte atenți, ăia care sunt recuperatori de caimac, nu fizic. Să fie lângă el acolo, să simtă că-i sufli în ceafă, mai zis-o vouă. Atunci reușim și noi să-i băgăm în carapace înapoi, pe hoții ăștia ordinari. Altfel nu avem nicio șansă, ne mănâncă pe pâine. Azi pe tine, mâine pe mine, poi mâine pe ea și uite așa ne termină. După 28 de ani, auzi ce vorbim noi aici. Vine ăla, cum e tot să cuvintă comisă, să dea cu pumnul în masă, să facă el dreptăți prin cine știe comunitate, că el cine e, miezul. Ăla, caschetarul, că nu ți-i polițist, bă, tu ești caschetar. Te duci peste gard, tu să țip, că vă arăt eu vouă, ce să arăți, bă, cap de melc? Te dracu, învață carte, învață legea, să știi pentru ce vii la poartă la oameni. Fă-ți temele, nu așa. Dar abia aștept manifestația asta, că o să aveți o surpriză, cred că o să încapă baia de aramă. Vă promite Ivan. Dă-le dracului, de aici stăm oamenii toată vira, am 44 de ani, am copil de 11 ani. Mă sune să mă duc, să-mi vadă ochii. După 20 de ani revoluție, într-o țară europeană suntem și noi. Să ne trezim că stăm ca guguștiuci aia, bă, și ne uităm la voi. Da. O mână de oameni mâncați pe pâine un județ întreg. Natalitatea în scădere? Lasă-o și de natalitate, dă-o, Doamne, iartă-mă, în scădere e vorba aia, prostia e în creștere, aici e partea gravă. Da. Și abuzurile astea care cum să zic, bă, astea sunt practici ordinare. Încă o dată, nici nu mă interesează legea măcar. Nu vreau, pe ce păi interesează? Astea sunt practici ordinare. Jucăm în picioare, efectiv, absolut orice. Că aici ne-ați dus.
Identitate zero, ne e frică de voi. Ne e frică că ne arestați, că ne... Pe dracu să vă iați, unde să ne duceți? În castelul Perez, închis acolo. Da. Știi cum e că stai cam, acumulezi, dar băi, când o auzi și pe asta, gata, mă lupt împlele. Nu se poate așa, da, ceva, măi. Oricum, este... Du-te și fă 7.700.000 de plângeri și ce ai vrea. Da, este un caz care trebuie urmărit și este un caz care ar trebui urmărit în primul rând de organele, exact, statului, repet. Exact. Pentru că modul în care copilul ăsta a fost scos parcă la o licitație publică, așa, spre adopție internațională, în condițiile în care, repet, se integrase de ani de zile într-o familie, este anormal. Pentru că, repet, sunt foarte mulți copii în centre, în fiecare județ, în niște centre, fometați, am stat de vorbă, dar sunt lăsați în voia nimănui, da, acolo. Da, e dezastru. Deci, în loc ca să ia copiii din centru, exact cum s-a propus, dacă în Parlament... Dacă vor, într-adevăr, să, da, ajute și exact, să salveze și să... Acest manager de casă... A dat copii la Izverna pe 100 de euro. Copilul și 100 de euro. Copilul și 100 de euro. Cu câți mai mulți copii? Bine, asta trebuie probat. Da, sunt probe. Sunt, ascultați, da, avem, sunt, avem actul care... susțin așa ceva. Da, da, dar da, o instanță spune. Nu aici, Irina, nu, astea sunt practicile noastre. 100, da, de euro și vițelul, nu, și... Da. Sunt, cerul, dar repet, practicile noastre. Dar da, păcate. Probate, da, Irina, dar aici ai încurajat, angajați tot felul de... de... Băi, sunt angajat tot felul de curve, spun eu. Am astea la și ăla sunt după deniile. E firesc că tu ca instituție nu ai în momentul ăla eficiență. Tu nu te duce capul în clipa aia în care tu nu bași și oameni capabili. Tot timpul numai fratele stau la poștă. Și instituțiile astea de care vorbeam, instituțiile astea ale statului, instituțiile astea care ar trebui să... instituțiile de control, instituțiile de anchetă, ce Dumnezeu fac? Le e frică să ții minte ce spun. Sunt corupți o mare parte din ei, noi avem un sistem corupt, putră și foarte atent. Care nu este corupt, mare atenție, și are crezul la el și ar da înainte să lucreze ca procuror, ca polițist, ca ce vrei tu. Îi se pune piedic. Exact, nu-i dă-te, îl trimite pe el să facă la moravuri, frate, trimite pe la economic, da, îl mută la judiciar. Îți dau un exemplu. Aici se joacă cartea în sistem, ca zici și tu. Nu sunt lăsați să muncească care sunt bine intenționați. Iar restul sunt ai lor, sclavii lor pe plantație, îi dă dosarul direct, iar pe ăsta 24 de ore. Îl ia, nici nu știe prost de ce, dar îl ia, ca să înțelegi. Dar în schimb, unde trebuie să intervină, să-și facă temele ca la carte, să stârpească astfel de practici, nu intervin Irina. Nu intervin Irina, că nu pot, nu-i lasă cine, politicul specific, ăia îi țin până la urmă. Mă. Înțelegi cine îi ține, mă? Cine îi ține, te întreb pe tine, cine îi protejează pe ăștia? Te întreb acum. Hai să ne uităm în camera aia să zicem oamenilor, bă, cine protejează, mă? Suntem atât proști încât noi nu știm cine protejează. Cred că eu. Sau tu. Sau voi care vă uitați. Vreau să mă, politicul taie și spânzură. E, dar totuși, bă, cât ai fi tu, cred că nu mai pune și înțeleg. Toate partidele au făcut același lucru. Nu vreau să politizăm astfel de cazuri în viața mea. Toate ați făcut la fel, mare atenție. Bă, dar în extreme, în halul ăsta nu se poate merge. Deci aici, în cazul ăsta, trebuie neapărat să faceți ceva, nu știu. Că sunt deoparte, trebuie să zburați șeful de ASPC, la TV, deja până ajunge acasă să nu mai fie. Și jumătate din angajați. Să zboare direct. Am făcut sesizare la... S-a schimbat director. Am făcut sesizare la director. Au rezolvat-o, după ea afară. Da, ca să... Bă, vă dați seama că pe plantație, ca niște sclavi plantație stă. A făcut atâtea abuzuri, da. Nici până la ora actuală nu s-a luat măsuri. Nicio decizie, da. Deci, am făcut nimic. Plângere către domnul director. Avem înregistrate, deci nu știu. Deci este dezastru. Deci angajată, Manofu Roxana, o incompetentă, ascultați oameni buni, care nici nu știe să scrie, inspector de caz. Acum asta rămâne, păi, la apreciere. Păi rămâne la apreciere dacă ea trebuia să formuleze niște caracterizări și nu le-a formulat. Deci ascultați. Nu știe să scrie cel puțin, da. Nu știe să le scălească. Usă e nepoata, nu știu, cui senator. Da. Și ea avem niște poze, oameni buni, dezbrăcată, păcată n-am, da, să ținea de indicator. Deci niște cazuri. Și lucrează la protecția copilului, da. Deci în sistemul ăsta merită, da, o astfel de oameni de fără femeie să lucreze. Oameni incompetenți care le-am cerut, chiar am insistat să se abțină, să nu le spună, înțelegi tu, fiindcă mă bucur în continuare, uite, înainte de emisiune chiar le-am spus, eu recunosc, chiar am spus, cred că avocatul, zic, de făcut, e frică. Pe cuvânt, orar, te l-am spus și de aici.
și îi spuneau, nu, domne, nu, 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 bă, zic, eu cred că ne-a făcut. Nu știu, așa simțeam eu, așa au sentimentul, cunoscând practicile astora, cum sună telefoane de sus și până jos. Dezastru, ca să, sistem. Să manipuleze. Am crezut de fizic că, bă, l-au intimidat pe om, toate că mi s-a părut un tip foarte corect, pe poziție. Corect și... Bă, mă bucur, spun sincer, rar mi-a fost dat să văd. Da, eu, oricum, că, este gata, de urmărit ce se întâmplă, eu am văzut... Și am rămas surprins în mod plăcut de modul în care se solidarizează oamenii din localitate. Și din Padeș ne scrie lumea, uite, și din Târgu Jiu de aici, să-i sunăm, să-i anunțăm când. Chiar insist să mă sunați, să spuneți când s-a aprobat manifestația. Bine, eu zic că un gest din asta de solidaritate ar trebui făcut, dar în fața Direcției pentru Protecția Copilului, acolo la Mehedin, să vadă ce valuri. Adică urcăm în mașină și trecem Codeanu, coborăm repede. Păi nu e interesantă direcția. Direcția vor să vândă un copil ca pe o... Ca un animal, la ei un copil îl ia de la unul, de la altul, vând. De la el un copil este un obiect. Știți ce înseamnă să creșteți un copil? Deci pe nu le interesează, nu le interesează. Ei bani, deci interesează bani. Să ținem legătura, ținem aproape. O să urmărim ce se întâmplă, o să urmărim dacă se întâmplă și ce se întâmplă. Și după acele plângeri pe care dumneavoastră le-ați făcut la instituțiile statului. Și bineînțeles să vedem cum o să evolueze acest caz care ridică foarte multe semne de întrebare. Și din nou, să vedem organele astea ale statului care sunt de la plătite din banii noștri, din banii tuturor, ce Dumnezeu fac de banii ăștia atunci când, iată, se întâmplă astfel de situații. Nu stăm noi să cântărim, să vedem cine are dreptate, dar acolo unde este copil, categoric acel minor trebuie să fie protejat. Ori în cazul în care un copil integrat, lăsat de părinți într-un centru, adică într-o direcție pentru protecția copilului, luat de o familie, acolo unde s-a integrat timp de 8 ani, să fie luat și dus sau dat cuiva, că vrea cineva să îl dea spre o adopție internațională, este cam dubios, pentru că am mai spus-o de câteva ori ceva mai devreme, sunt mulți, foarte mulți copii, probabil câteva zeci pe la Mehedinți, mai sunt și pe la Gorj, mai sunt și prin alte județe, probabil sunt sute, cel puțin câteva sute în țară, de copii lăsați, abandonați de familii, lăsați în centrele direcțiilor pentru protecția copilului, acolo unde nu sunt nici îmbrăcați așa cum trebuie, nu sunt nici hrăniți, nu au nici afecțiune din partea cuiva. Să iei dintr-o familie care dorește copilul respectiv și să-l dai cuiva, că vrea cineva, nu știu, din lumea asta să mai înfieze un copil, mi se pare strigător la cel. La și cer. Irina, te rog frumos, că atât vreau să mai transmit întregii prese din Mehedinți. Nu mai transmit. Ba da, le transmit, să le fie rușine, bă nene, luați-vă camerele, microfoanele, aruncați-le în durere și voi după ele, bă. Ce trebuie, mai faceți vă presă, dacă nu vă lasă din câte trusturi aveți pe acolo, să nu te lase unul, bă, să transmit, să spui lucrurile astea. Duceți-vă, nene, acasă, faceți-vă televiziune de partid, cum aveți și noi una aici, Târgu Jiu, care prezintă doar ce spune PSD-ul și atât. Restul plecați acasă, domnule, faceți... Să stăm indiferenți la acest caz unde e maltratat, unde e terorizat un copil. Da, păi o să se întrebe peste o vreme oamenii ăștia de ce ia populația... Facem apel la doamna ministru. Lasă că venim și acolo, ne extindem. Da, noi vă mulțumim că ați venit tocmai la Târgu Jiu să vă spuneți oful. Sper să fie așa cum este mai bine, în primul rând pentru copil, și sper ca oamenii plătiți de noi toți din, repet, instituțiile statului să își facă datoria și să nu mai stea cu mâna întinsă. Și eu sper să nu fie adevărat ceea ce s-a povestit în această seară cu miile de dolari, cu... Nu, este dezastru, este nu știu, dezastru. Cu peștele și carnea este aduse dezastru. Și acest ouăle, manager de caz și cu bagajul umplut de asistenții maternali, că în cazul ăsta, domnilor de la Direcția pentru Protecția Copilului, ar trebui să fiți nu în niște birouri, în niște celule. Și sper să ajungeți acolo cât mai curând, dacă într-adevăr așa stau lucrurile.
Așa că aviz poliției, aviz procuraturii, aviz dicotului, care dracului mai sunteți pe acolo și ne mâncați banii de pomană. Că de pomană stați. De 8 luni asta, de la dicot, asta se vede din ceea ce nu faceți. O să urmărim, repet, ce se întâmplă și o să vă ținem și pe dumneavoastră la curent, pentru că am văzut că ați urmărit în număr foarte mare emisiunea din seara asta. Nu am putut să răspundem tuturor telefoanelor pentru că nu am fi avut timp să aflăm povestea dumnealor, să aflăm de la avocat ce se întâmplă, dar repet, o să revenim cu ceea ce urmează, cu modul în care se vor desfășura lucrurile de acum înainte. Sper spre binele și al familiei, dar și al copilului care este rupt acum din familia în care a intrat, care s-a atașat de el și de care s-a atașat și dat unor necunoscuți, că așa vor niște funcționari plătiți foarte bine din banii noștri, din banii tuturor. O să vedem, pentru că o să urmărim și modul în care sunt angajate. Mai sunt și nu știu ce am sentimentul că mai revenim o dată cu amănunte în emisiunea asta. Problema este că ne revedem curând, nu mai bine. A fost compatibil încă de la început, vă aduce la cunoștință. Încă din primele zile când a venit acești oameni, a fost compatibil. Au făcut jocuri subterane ca să-și atingă scopurile. Noi suntem organizați acum și trebuie să facem treabă. Numai ce câștigasem așa ceva. N-am nimic niciun fel de treabă. Noi lucrăm în colaborare cu PSD în continuare. Au gestionat banii publici după bunul plac. Banii sunt în cont. Un fel de casino așa, în care toată lumea pune piesă, dar nimeni n-are bani. Au încercat să intimideze justiția. Nu sunt probleme majore. Au vrut să ascundă adevărul și să controleze presa. Din motivul că, în primul rând, presa tot era cu întrebări. Să vină să întâlnească și cu mine. Au fugit de răspundere. A venit primăvara. Cred că a confundat, nu-i vorba despre mine. Oamenii au dreptul să știe adevărul. Nu discutăm ce a fost, am comentat. Repet, m-a confundat, nu-i vorba despre mine. Aici, sabotorii Gorjului. Aici este multe lucruri noi. Nu poți să faci așa, că ajungi așa, nu? Aici, sabotorii Gorjului.